form. We see some people moving around and changing up their idea of how they're going to play this. So be on the lookout for some changes. Be on the lookout for some of these players and teams that are thinking, actually, you know what? Let's switch things up. Let's go for plan B, plan C, plan D, plan Z, maybe. Who knows? That's what I love about Fortnite, right? You never know what's actually going to happen, right? We might be able to see the drop map, see what these duos are planned ahead of time, but who knows? Maybe they have a not so great game one, and then they have to change things up, or maybe even after halftime, right? 3 games down, you're like, okay, eu sunt sincer, m-aș căca pe mine. we gotta change something up, but I'm excited to see who's going to be able to show that they've been practicing. They have been in the player lounge going against each other, being creative, you know, doing 1v1s, 2v2s, and I mean, there's so much to see. I really just can't wait. So much to see, so much to do, and I can feel the energy in the arena right now. But Zeke, please take it away. We're too hyped. Bro, I'm right there with you, man. I just cannot wait to see all of the action unfold before our very eyes. We're almost there. Just a couple little things before we start the battle bus on its journey. I wanted to highlight another duo, Cammy and Seti, right? For you longtime EU fans as well, you know these guys recently just won a DreamHack. They've literally came in 1st and 2nd place in a solos competition. They were the best 2 players at the tournament. You know, and the thing that I love about Cammy and Seti is that individually, they kind of remind me of myself, right? That really slow, methodical game play style. They're not going to go for anything too flashy, anything too risky. They're just going to play their game out and play that top 10, top 5 consistent every single game because they are laying at that mid-map spot uncontested. Yeah, the infamous Cammy split, as everybody in EU, just about the world has basically come to know. Exactly, but I am curious to see how their surge management actually unfolds throughout the entirety of Chapter 3. I don't think they really had but it is important to know that for this duo specifically, they don't really like fighting early, and well, fortunately, having an uncontested drops back can definitely feed into that. So naturally, you want to wonder where their points are going to come from, and I think that that is something that they're largely just going to have to control throughout their mid game. Yeah, they also have to be very, very careful when they're landing there. There are a lot of teams landing around them, especially, you know, we think about right to the left, kind of where they're landing, and then also center map, you know, Cold and Sentinel are expected to be contested there at that loot lake kind of area. So if any of those teams kind of want to disengage from some of those early spawn play situations, they could easily run over to the split that Cammy and Seti are looking to take, and maybe gather up some loot themselves, which could force a fight, and that's really disadvantageous for Cammy because they're going to be split right there at these split drops, so they're usually off on their own. And I think what you're getting at is adaptability, right? Yeah. These duels being we did not find the chest, we did not find the thing, we got tagged, someone has pushed on our like, location, we need to change up something. If this was EU FNCS, I'd be like, oh yeah, no problem, I got all the notes for you, but it's NAE. Hai să vadă și Soria atunci. Bă, pozonește că te bat, mă jur. Păi, pe bune, tu ce faci la sol? Taci. Te taci, It's that duo, right? Like, oh, I know they're from BR and they do this. Oh, great. I mean, listen, you're bringing up a great point there, right? Like, how? You don't have many notes on a lot of these teams because they're just around for the entire world, right? And that's why international events are held at such a high praise because they're just straight up hard. The competition from all around the world, it's harder to play against people that you don't normally play against. And the competitive lobby metas that you'll often see break out throughout the course of each of these games. I think that that is going to be a really crucial aspect for some of these teams to hone in on. We know that bă, Cristiane, calmează, nici n-a început primul meci, deja te-ai plictisit. Păi, da mă, stau să ascult pe ăștia aici. Băi, zi, ia-l la rost pe Bloody. Bine, hai că mă duc. Da, mă chem. Unde te duci, mă? Să mă culc. Să moartă. Nu mă duc, stai. Bă, dar cine-i proasta asta, mă? Bă, dar vorbește mă frumos. That is absolutely crazy indeed. You know, a duo. A fost ea în meci cu mine să ia Surge? A dat ea damage pentru Surge? Bag furculița în gât dacă mă faci. A fost ea vreodată în endgame cu vine zona, n-are match, trebuie să-și dea rotate. A gândit ea? Taci mă, vere din gură. Fac live. De ce ești ratat? Hai. Zi-mă tot ce vrei să zici, că doar nu zic eu. Hai, comentează. Sunt doi leșinați. Cine sunt ăștia? Acorn și Edgy.
Dar arată mai rău decât tine, bă. Du-te, bă, dracu de slab zici că ești tu. Îmi place că aprobi. Nu m-a probat. Doar am râs. A, uite bă, Benji. Uite-l pe Benji, bă. L-a imitat pe Benji acolo. Unde e Benji? Bă, prostul familiei, i-au făcut semnul ăla de like al lui Benji pe care l-a făcut la World Cup. But I was Bravo, watching Acorn, yesterday, last night, even into the later night, 10, 11 o'clock. He was still VOD reviewing all the way up until then, so I love to see the Deci eu din 5, 6, 7, 8, eu am făcut meditații în fiecare an. Bă, lasă-l, mă. Bă, ce faci? Ce faci? Vreau să văd cine e pe live. Să văd ce vorbesc. Nu-i nimeni la tine pe live. Nu se uită nimeni. Deci poți să vorbești ce vrea mușchiul meu. Vorbește. Exact. Revenind la subiect, a fost, uite-l pe grasul de Queasy. Nu poți să cred că joacă cu Vino, Oameni, cazul și... Și tu. Tactul ăla cu mâncarea ta de boschetari, plină de ulei. Dacă mai zici ceva de mâncarea mea plină de ulei, te spăl. Vezi că știi și tu că e plină de ulei. Bă, Blui, dar tu ai gătit cartofii și ăsta și cârnații în același ulei? Pe cârnații am pus doar la încălzit, că erau pregătiți. Uite, bă. Haideți, băieți, predicții primul meci. Cristian. Buga îl ia primul meci. Ia zi, bă, Cristiane. Bă, dar Buga joacă cu Mero? S-ar putea să câștige Buga primul meci. Buga. Eu zic că o să câștige Thomas, AG. Primul meci al lui Buga. Bă, mai sunt sniperi în compe? Oh. Nu? Numai în arena? There's a reason why he's often regarded as one of the best fraggers in Fortnite competitive history right now, and not only that, but he's got a Hai, Buga, hai, Buga, hai. Bă, dar eu am bicepsul mai mare ca pe ăștia, să mor eu. Mai mare decât? Da, decât. N-ai nimeni pe asta. O să îți fac live-ul acum în toate felurile, Blood, dacă vreau. Și mâncarea aia de 2 lei pe care mi-o cumpăr eu singur și pot să mi-o fac mai bine ca tine, că eu am bandă friptoză. Decât tine. Ai, pe ce ești live, Bloody, că intru acum? Bloody banditul mă găsești. Asta de 2 lei. Ai prăjit cârnații. Ai prăjit cârnații în uleiul de cartofi. Bine că nu te-am prăjit pe tine, ești prăjit deja. Ai cârnații cu gust de cartofi. Au prins și crustă. Păi, dar ce, băi, am glumit? De ce râzi? Chiar au gust de cartofi? Nu știu de ce râd, dar râd. Cum ar fi, bă, FNCS nobil sezonul viitor? Coai, ăla are manicura făcută? Haideți, bă, mai comentați mult! Da, are manicura. Haide, bă! 4 ani mai târziu, după World Cup. Chiar dacă la World Cup. Când ne-am uitat la FNCS Invitational în 2022. Da. Da. Mamă, ce șmecher. 27 different countries are represented, 88 different champions. Overall, this is just amazing. And just look at the concentration on the players' faces as they start to populate onto this world. Put yourself into their shoes. Dar pe Zandi cum de l-o chema, mă? Ce? Andrei Ursu îl cheamă. Pe Andrei Ursu, cum de l-o chema? Cum de l-a chemat? A dat place bun la FNCS. Asta e la... Da. Locul 4 sau ce place ăla? Nu mai știu. Era vorba aici de place. Mă, dar futu-ți un bă, de ce au shadow-urile pornite, mă?
And it is going to be so important for everyone who is contested to take and walk in the path of caution. You cannot allow yourself to make any risk. Up at Chrome Jam Junction, we already know there's several players on top of each other. Tilted Towers, remember, 5 duos contesting this area, some of which are the most notable. Bad Sniper. Vreau că ăștia care se bat cum îl contest. That's such a stack stage. You might as well call that the Legends land. Let me tell you. Pe acum. Snacky over on the side. You're talking about Mr. Savage unde? Mă, coaie, ce aici, ce nume? Cloudy, Kondo, feet haven't even touched the ground yet, but it does look like it's going to be Malibuka and Murstache on the ground first. Malibuka, of course, representing for Russia, Murstache for Latvia. We got Aqua here and Rezon, our high ground kings. One of the most respected set of duos right here. If they really cut loose, they make endgame, it's over. You're gonna see Aqua playing for that big high ground play. And look at how they are respecting the area. Everyone making sure they are solidifying their foundation, right, before they really decide to make a fight. Yeah, but look at Malibu. Eu cred că s-au vorbit înainte să nu se bată. Green Prime, a Blue Evo Chrome Burst, he's ready to pack a punch. Dacă se bată, ăștia nu o să câștige niciunul din ei, toți care au contest. Exact. Cred că se vorbesc înainte. Să facă jumate-jumate. Jumate. O treime. Into this kind of position right now. There's pressure all around you. To me, it's looking like Larson and Smite have the advantage right now. Just take a look at the focus right here, right? This little bit of high ground. Unde-i buga? În Chokers? Down below. Yeah, and the thing is, right now, Larson. Eu nu știu unde sare ăștia. N-am văzut mapa. You know as well as I do. All it takes is 1 second of separation. Uciliu, e bine. Kind of do one of these teams in as Marine and Vico over here towards Reality Tree. Another contested drop. But you can see this is only game number 1. Maz cu Larson. Bă! Taking down a ton of damage on the Muzz. Looter trying to back him up, and it looks like they got the first elimination. Mamă, s-au dus, bă, ăștia brazilienii ăștia sau ce sunt? Ce erau, bă, Cristiane? OC? Nu. Maz e neist. Maz, mă, ăștia, Smite cu Larson. Nu știu. Nu mai știu. Brazilian, cred. Sau OC. Parcă... Cum ar fi să le dau 1v2-le? Mai e așa de meni? Bă, dar nu-mi plac graficile deloc. Nu prea vezi nimic. Ei au alea pe high, toate. Sau pe epic. Dar nu am uitat, n-am murit decât un player. Ei l-au bătut. E bine. Oh, Malibuka! Bă, ce se vede așa rău, mă? Dacă se vede... Ce? De calitatea mai mare dacă poți. Ești prost, e la maxim! Mai uite câteodată. E la maxim! Malibuka e mort. A murit Mr. Savage. Oh! Merstaș cu o dată. Crazy how they fight back. They are not just allowing this team to third party them. Reason gets super hurt there, and it looks like the battle. Ați văzut ce s-a șters la transpirație? But here and now this fight rages on here. Reason all of a sudden has such an advantageous position, right? And lands all those shots. A murit doar Mr. Savage? Oh, au murit mulți. And it does look like the NA West N-am văzut. have solidified Chrome Jam Junction to themselves. Down goes Mr. Savage. Down goes Eyedrop. NA West. A murit Savage cu Eyedrop. That's right. And now amândoi? Da. Cine i-a bătut? Nu știu, cred că e NA Westerii. Uite pe ăsta ce sărgea. Oh. Evolve weapon, ce înseamnă, mă? Adică să-i faci upgrade. A murit. Boca.
Iris ăsta e mișto. Nu l-am avut, dar e mișto. L-am, dar nu-l folosesc, are delay. Poate doar se pare. Nu știu, dacă ăsta îl folosește, înseamnă că e bun. Ăsta e solo, a? Ah, nu. Nu și Begu. And the Middle Eastern, one of the few representatives of the Middle East community here, and Andalex, what a monumental task. Uneori e bun pickaxe-ul când dă mai greu, gen când are delay puțin, pentru că nu-ți mai e Pre-Fire așa de obvious, știi? Dar de ce nu-l cheamă Andilex? Unde e X-ul? Bă, da, au pus și ei camera pe Zandi, mă, pe aia și... Nu. Mamă, 18 splash-uri cu aia. Mamă, dar asta e meta acum să stai aici să dai search? Eu n-am mai văzut mapa, n-am mai dat update la joc de o lună, cred că. S-a jucat așa cu mine, e fal. Băi, m-am jucat un match. Și aici, te cur, ne-am jucat o oră. Mate, două. Da, dar ne-am jucat creativ și un match. Și am dat win primul match. A, da, mai jucai dacă nu dădeam eu alte 4. Poate. Da. Oricum am murit cu 5 kg. Bravo, Bloody, te felicit. Mamă, băi, shotgun-ul ăsta e aiurea. E bun. Și cu pedurile astea n-am jucat, cum e? Adică doar le arunci, le arunci jos. Le găsești repede? Nu prea. Ba da, mă. Cum mă nu? Găsești o grămadă. E flor. E OP, mă, atunci. Asta e singurul movement, pedurile astea? Ar fi, bă, să-și bage unul piciorul în el de turneu și să zice Fortnite fix your fucking game. Sau să facă toți asta, să dea, gen, să nu mai joace niciunul. Să fie dați în judecată. Ce mai e de movement? Baldoanele și peduri. Ce-s alea? Baldoanele și pedurile. Ah, baloanele alea care te miști în ce cu ele? Alea UG? Baloanele alea mari de stăteau așa pe ele deasupra. Ce alea se mișcă? Nu, dar îți dă un boost. Ah, da, gata, am înțeles. Păi și nu mai sunt din alea de transformai? Nu, ba da, și eu. Slime de ăla, uite, are asta. Mă, deci, cine e asta? Zagu ăsta. Mamă, ăștia din Asia. Au 1,20 m amândoi. Ei, popu! Ăștia au 1,20 m amândoi. I-am văzut când am intrat. Cred că au și 13 ani. 14, max. King. One of the most explosive duos. We talked about Ed's history, how much he's really interesant joacă cu DMR-ul. Season after season. Now paired up with King. They have such a fun history. Și ce altare mai e mai bun? Și ce mai rămâne să zică Bloody? Dacă eram eu aici, făceam mai bine. Dădeai la IGL, ia cum zice el, dădeai IGL. Exact. Bă, dar pe Zandi nu arată, mă. Nu vrem, mă, ăștia nu arată. Doar playerii buni, vezi. Până acum, poate o să arate mai încolo, dar cum arată numai pe ăștia cunoscuți. Tier 1. Malibuca aia. Pe drept stă Malibuca. Ăla, cum îl chema? Kizzy stătea cu fața în monitor. Mamă, s-au dus direct în Vortex cu Chapix. Ia! Un pic de search. Și ăștia sunt, ăștia sunt, cum se zice, europeni. Da, știu. De ce nu dau Vortexers, parcă. Vortexer. Bă, sunt speriați Tyson cu Chapix. Bă, dar și eu la fel aș face, la turneul ăsta, la prize pool ăsta, n-am aș bate cu nimeni, ești de bun la cap. Fără să-i dau laser, știi? Da, au făcut bine că au plecat. Dau de alții, dau niște search. Andy. A murit.
puțin. Not quite there, Tokata, but close enough. I got you, Monster. We're going to be taking a look at North Shiny Sounds, where we have a fan favorite duo, Queasy and Vino. I find it interesting how they were playing split up here. Queasy was on the low ground. Nu mă interesează, nu mă interesează, vreau să văd gameplay-ul. On the balloon was able to get free tags on the opposing duos that were looking at Queasy, and having this split. Da, uite, îmi face recapitulare. Is crucial for getting those free tags and able to set yourself up for that late game. Mamă, dar îți dă boost ca lumea. Despre? Balonul. Mamă, 200-257 below. Cine e pe aici? Hellfire. Cine e Zoe? Am murit. A murit Hellfire. Stai West-ul. A murit Zandi. Maybe the dust have settled, and this is the aftermath. As you see, yeah, Fabs does have one elimination, 36 above the damage threshold. Even though right now they have a little bit of comfortability, that threat is still looming in the back of their minds. That's right, and they rolled up. They took down a Să vă ca team here, healer. and now they get to go ahead and reap the rewards. They needed those tags, but that's not going to be Uite ce și-au făcut aia acolo, mare turn. A team that's well below the surge right now, our full Middle Eastern duo, Spy and Focus, are sitting here, and it's not looking too hot. 220 damage below. I had so much time to catch up with Spy. He is an incredible, and I mean incredible player. Epicoil ăla cred că e cel mai mare ca vârstă. Da, și e din NA West. Restul, da, au până. Easy, are 20, 21. Frey nu joacă? Nu, Frey e rezervă sau ce e? Nu știu. Așa am văzut ceva, că sunt rezerve. Da, sunt rezerve. Dar nu înțeleg de ce ar fi rezerve. Are rezerve și pentru Care? rezerve. Păi nu știu pentru de mult. Nu știu pentru ce, dar și am văzut pe Twitter mai de mult. Frey ăla e rezervă. Rezerva cui? Nu știu să-ți explic. În caz că se întâmplă ceva cu vreo echipă, cred. Încă sunt below ăștia. Nu Araili. Nu Araili. Da, Andrei unde e? Andrei Bursuc? Da. A murit. Mamă, dar s-a băgat prost sărit ăla. Eu m-aș fi băgat mai bine, ia zi, vede. Nu, dar chiar s-a băgat prost, după aia s-a întors cu spatele și a luat. A murit Buga. Mamă, se urlă sau mi se pare mie? Da, a murit Buga. Am auzit țipete. Da. Da, a murit Buga, ai văzut? Da. A făcut Joe, uite Zandi, a făcut kill. Zandi, Pars și Rise, cine se ia? Hai, ne arată? Mamă, dar ce puțin surge au. Kanata and Macwood take down Buga and Miro in the feed. It is done. It is wrapped. Meanwhile, Asia's champions are finding some too, but KBR and Zeke represent. Mamă, dar ce țipă lumea. Ăsta e bre. Well played for them to go ahead and find a few to keep them in the game, but let's get on over. Mamă, ia. Chapix mare. A murit Chapix. A murit. And this is exactly what happens when you split it, though. They split that drop spot. They weren't able to get the early damage. Down goes Chapix. Tayson under pressure. Gata, mă, ești Avery getting dropped, and there he goes. Back to the lobby, but Dale and Janice do it again. Ăștia sunt crazy, mă, așa să dea în primul meci. Zandi? Că l-am văzut acum. A murit Man City Scrum. Robab Kebab. Face King, a murit King. Wox. Bă, dar mor ăștia într-una. Ce-am zis, mă, bă, că joacă King. A murit King. I-am zis lui postez, dar și nu m-a crezut. M-a zis că s-a lăsat. Da, mă, apare. Flix, l-a bătut pe canal. Zandi pe Jumper. Jumper, bravo, mă, Zandi. Mă, dar mor ăștia prea repede, mă, erau 80, acum a murit Zandi. Peterbot. L-a bătut Joe. L-a bătut Joe. Revive. Mă, hai cu revive ăla. Mamă, Joe și cu Zandi sunt nebuni. Băi, au bătut cel mai bun player pe Peterbot. Are ăla un aim să mă arăți care ceturi. Au bătut vreo 2-3 echipe. Dar vreau să văd, îi dăresc, nu-i dăresc. I-a dat, mă, n-are cum. Poate i-a dat finish, nu știu.
tough spot to be in. You have a lot of water here, very little land terrain to work with, and take a look in the distance there. You see the stacking. Meanwhile, on the other side, Yusri asta, nu știu ce caut aici. Now what's cool about this duo Are vreun place bun. Ia. The better the lobby skill-wise, the better I will perform. That is how much experience he picked up in the past from practicing against the best of the best. Joacă cu... De ce se joacă cu... Are ăsta, e bun? Are ăsta? Da, sparge repede builderile. Aparent e bun. Eu stimore acum, zic eu. Gata. And his teammate U3 goes down as well. That's going to be Vidil. No, Riley picks up Zandy. 4 eliminations. Riley e singur. Mă, Zandy. There's a problem here. We have Bakken on one sitting on the walls. If NA East Bă, a intrat mă pe live-ul meu. Eu? Tu. Am uitat. Da, lasă, nu mai intru. De ce? Nu știu, am zis, dacă mai vrei să ne intri, intră, dacă nu are rost. A intrat deja? Am 2 like-uri, a intrat deja cumva? Bă. Da, nu mă auzi? Da, nu te-am auzit. Acum am intrat, da. Aha, bine, bine. Down and out, and they could have easily cleaned those up. But right, they're just playing safe. They just want to go ahead and make it towards their end game because this is one of the teams. 3 like-uri, what the fuck? Păi eu am dat al 3-lea like. Al 2-lea nu știu cine. Bă, postez, tu ai intrat pe live-ul meu? Nu. De ce am? What the fuck? Acum. Postez mi-a dat mă like. Acum ți-am dat și like. Acum ți-am dat Am like. 4 acum, what the fuck? Da, mă, ți-am dat eu, el, tu și încă unul. Păi și încă unul cine? Mor ăștia, bă. Mor ăștia, bă. Bro, de ce am 4 like-uri? Nu știu. Ți-a dat cineva unul. Când mi-ai zis că... Poate a intrat cine... Știți voi cine? Nu știu. Șoc ăștia. Bă, dar nu mai văd nimic de Zandy și Joe. Da, cred că au murit. Nu. Nu, că Joe... Singur n-a murit Joe. Joe l-a omorât pe Peter, bă. Nu. N-am mai văzut acolo Joe să moare sau să facă kill. Da, iurea, mă, nu știu, se bat ăștia prea repede. Voiam să ajungă mai mulți în endgame. Uite, Giannis a murit. Lasă să moară. Zandy, uite-l! Uite Zandy, ia da res. Nice, mă, Zandy. Păi dacă au ajuns aici, Zandy și cu Joe amândoi în viață, o să câștige. Stai un pic, că nu l-am văzut pe Joe. Dar sigur n-a murit Joe. Ba da, cred că a murit Joe. Păi dar cum să moară, Nu mă, Joe i-a dat revive. Da, mă, dar poate între timp. Nu știu. N-am nicio idee. Mierstaci. Așa-l cheamă. Mierstaci. Haide, Mierstaci. Vadel a făcut kill. Vadel, l-a bătut pe Maikud. Ala. Zandy în dreapta să-ți ia. Hai, mai întoarce un pic. Hai, mă. Eu am încredere în Vadel ăsta, că ia un top 10. Bagă sped Vadel. Ăla n-a avut reacție. N-a avut awareness. Zero awareness. Da. Dar chiar i-a dat 5 hituri de are sau 4. 4 i-a dat. Vadel. Cam cu setii ăștia. Unde? Ia. Nu, n-am văzut. Nici eu. Uite, Joe cu Zandy. Unde? Jos în dreapta. Am dat, bravo. Uite, în fața ta. Da, nice. Hai, mă, că e bine. Sunt în viață. Și vine half acum, nu? Nu? Da, acum a fost half-ul. De acum vine first moving zone. Nice. Dar stătea și un pic pe Zandy, să vedem surge-ul alea. Da. Au 4 kill-uri. Sau ce arată? X2, X2. În skill-uri? Nu știu.
Vicoare X, nu skiller, X5, dar nu știu ce înseamnă. Doar n-au aia 10 killer. Bă, sper să dea Vadir clutch. They talk about themselves. Te-ai uitat la podcastul cu Cristian Hope? Nu, mi-a apărut o fază pe TikTok. Mamă, e cringe rău de tot. Nu m-am uitat. Să nu Am te văzut. uiți. Să nu te uiți. Mi-a apărut la el video că era supărat de niște faze. Uite-ți-vă, mă, papăi. Ce? Ia, Mă uit. era Zandi, pe hai. Eu cu Zandi pe 2. Pe 2? Până Nice. acum. Eu 17 puncte, sunt nebuni. A murit Malibu, că mai e Merstaci. Mier staci, haide mier staci. Are un pet, a murit și mă. He has a launch pad as well. He can easily try to find his way through, but there's so many players stacked all around him. They don't want to make it easy. But 28 above the damage threshold. He's not only looking for the perfect rotation, he's looking for some players to put some shots on. Uite-l pe Joe. Joe e bine. Sus, Ambi. This is big. That's something you did not expect. But Vino and Queezy are now looking up to take it aside and go for it. They land on top of Asia, and it's all or nothing now. Vino fights for it. The wall gets edited. It's not quite. Am murit Zandi? Nu, nu. De ce? Vino and Queezy have managed to fight back for high ground in the first game of the FNCS Invitation. Ana s-a murit. Mier staci. Ăștia mor de la Sergi. Two different players as Alice is trying to break through. 118 below the damage threshold. He knows he cannot stay in one place too long. Trying to reunite with Threats, but he goes down as well. Storm Surge really eating. Am Alice să dea un kill. Uite-l locul acolo, de ce nu ia? Nu l-a văzut. Dar nu cred că îi dădea. Haide, haide. Nice. E tot below. Clutch. Era Ce în clutch. Haide, haide. Mai bă, că joacă bine chinezul. Clix, a făcut kill. Cine? Unde-i Zandi? Uite-l pe Zandi, Zandi e low. A făcut kill, Clix am văzut. Vadel mai e în viață, Vadel? Nu știu. Dacă nu A are murit, ini, a murit Duc, a murit Păi Duc. nu e în echipă. A murit două Clix. Giannis e cu Vadel. Zandi. Zandi, oh, Pepo. Bă, ăla-i Rezon. Bravo, mă, Joe. Joe, l-a bătut pe râs. Hai, Joe! Hai, kill! Ia uite cine-i pe high ground. Bă, am zis că ăștia câștigă. A murit Joe. Not a bad sniper. Ăla de care ziceam noi, că de ce ni-l arată. Cammy wants to hear nothing about that noise right there. Meanwhile, Zeddy's keeping eyes on the general area. Very solid. Chicho fighting his way, Clix but a făcut kill. the edit comes through. It's Zagu and Marine, who's right above them there. Our FNCS champions of Asia are still here. Uite chinezul ăsta. Mamă, a făcut chinezul. Huge elimination here. The top 7 duos alive. 11 players total left in this game. One of them being Calmi cu Seti, haide, au locul 2 asigurat. The analyst has called it. These guys don't play too many early game. Pe Metzer sau prost. Acorn în zonă. Joacă la Playzone. Veno. This is absolutely what you expect of the best players in the world coming together for this invitational here to have this opportunity to step up Ăștia doi sunt viața amândoi, ești nebun la cap. This is what it's all about. Vino by himself just working his way. Mamă, câte Metzer, mai are 150, e bine pe el. There's a set of major points separating them. Vino looks to high ground. He says, Ma. I'm not going to allow you to just sit there and focus me. Trulex is meanwhile in the low looking for something. Trolex ăsta e chiar bun cu aia. Trolex cu Ciccio. Cico, bă. Ciccio. Nu, Cicio, așa a pronunțat ăla pe la Fortnite. Nu ești român bășit, Bloody. Cicio, așa a zis. Ciccio e. Mai e iurea. Chico, e mai frumos. Cine a primit, mă, snap? Eu. Vino, ia uite-l pe Vino. Vino. Ce, nu, nu, Vino. But no, he gets dropped. Acorn finds another one from the outside of zone. 7 elims for Mareem and Zagu, representing for Asia here, looking great. Meanwhile, Yumi and Cool are getting one step closer now to taking this fight. A huge shot out to Mareem. He's going to feel that one. As he plays defensively, but Zagu is here to back him up. They're going hand in hand to fight. Da, stai. Mamă. Ma. Steps up to the plate. We are
Che mezzo e copilul ăsta. Teti cu Kami versus ăla și versus cine? Acorn. Mamă. Ce? Ăsta ia locul 2. Sau? Moare. Bă, dar ce face Acorn ăla? Ăla are locul 2 Acorn. Hai Kami Seti, hai Kami Seti. Cum ar fi să câștigă Acorn? Nu are șanse. Sau? Nu, gata. Vezi, man? Cine a câștigat? Seti cu Kami? Da. Yes. Am zis din prima, bă, că e câștigă. What a fairy tale beginning for these absolute veteran GOATs. Some of the hardest workers we have ever seen enter into the ecosystem, becoming legends. Seti and Cammy must be absolutely proud. Acorn and Edgy Ăștia sunt supărați de mor. are just incredible. Wait for Acorn to truly step up to the table there and clutch this one out. Nu supărați. Put me in the best lobbies. Nu dă hype ca să câștige și următorul meci. That's a little bit of a success, even though he didn't get the victory royale. Staying alive as long as he did, getting Și extra. tremurea mâna când aș fi băut apă, bă. Top placement? That is just insane, but let's go ahead and throw it over to an interview with the winners. De ce au căști două perechi de căști? Ca să n-audă comentariul de la... Să n-audă comentariul de la ăsta... De la comentator. Da. Păi da, și căștile alea mici au jocul sau Au jocul, da, au jocul. Jocul aud cu alea. Nu cred, ar fi aiurea. Cred că pe ei. Cum adică, vrei să aibă urechile astopate și să audă doar din căști? Nu știu, mă, dă-i mare că nu se vede nimic. Stai un pic, vreau să vă vizualizez. Wow, 347 de mii. Puțin, hai, dă-i mare. Boșoroc prost, depresiv. Cu aia, e puțin, ești prost. Știu că e puțin, dar lasă-mă dracu, nu mă mai grăbi. Vreau să mă uit, care-i problema? Vrei să te uiți la blondul ăsta, îți imaginezi că te suge. Cu ei ești cringe, să moară familia mea. Păi mă enervezi. Îi taci dracu. Păi faci tu, uite, nu țin full screen. Nu țin full screen, vreau să mă uit, vreau să mă uit. Du-te-n pizda, mătii. Ce ești pe mine? Game number 1 is taken by EU. This is going to be a tough one for everybody else. EU, let's represent, baby! Cammy and Seti, though, come out huge in game number 1. What's crazy, too, for a moment there, we watched Queasy and Vino go for height in 6th moving, right? But it's not them who end in height, it's Cammy and Seti. It's crazy, big development. Zandy I can't Papato. believe Cammy and Seti are the ones that actually end up on the high ground. I love the fact that you mentioned that there were a little bit of flip-flopping going on the high ground. Somehow Cammy and Seti, probably the least likely to find themselves out there do. So well played coming from them, and also not to mention this end clip right here doesn't even tell the full story. Ăștia trebuie să primească punctele. And Cammy clutches up 1v2, which why has so many Da, e pe eliminations coming 12 sau and 15. then to close it out Că here, nu și-au primit just ăștia punctele. two separate solos, and they make easy work of them. It was right around the start of Zone 8 that we saw Cammy just sweep Queasy completely off guard there on the flank. Didn't seem as though Queasy was fully aware of the fact, because there were so many teams trying to challenge that high ground at once, but it was Cammy and Seti who actually successfully walked away with it, and they just had so many builds. That vertical play, the entirety of 8th and 9th zone, there was just nothing anyone else could do about it. And the thing that I love, right, is we came into this game and we were like, who's going to be nervous, who's going to be confident? I have never been able to tell if somebody is confident. After winning game number 1 of an invitational, it seemed like there was like no expression coming out of Cammy and Seti. There was like, yeah, that's expected. That's what they're used to, right? That's how they won the most recent DreamHack. This is almost like, it's like their life is on repeat, but this time instead of DreamHack, it's FNC's Invitational, right? I'm curious to get your guys' thoughts. We saw a lot of like self-regional eliminations, right? EU eliminating EU, NA eliminating NA. It was kind of crazy. I'm surprised there wasn't more, I guess, intermingling.
Big battles going on here, and it's really close towards the top of this leaderboard. Of course, Cammy and Seti finding themselves at the top. They're getting that victory royale, securing 44 points, the early lead after game number 1. But NA West also representing here, going down in that third place position, getting 42 points on the back of so many eliminations. But it was actually the 4th place position. Noah Riley, Bat Sniper, they're walking away with 8 elims. That is a good chunk of points that they were able to compensate for, despite not being able to close things out. And I think ultimately we saw in the first 3 zones a little bit more EU heavy as far as the elim fee was concerned. But by the time we hit that mid game, it seemed as though all of NA and some of the international regions just really started to hit their stride, because everything just started lighting up immediately. A lot of these players, right, they're using this initial game as a kind of a feeler, right? Let's just kind of see how this all works and everyone the land looks like, and then we'll look to go ahead and fight back. But real quick, we have a mini miner standing by. What you got for us? Thank you so much, Zeke. Now, we want to be taking a deep dive into one of our duos that have been deep diving into the dead side of Zone. As we reveal this massive screen right behind me, we're going to be talking, of course, about Commandment and Avery, our reigning NA East FNCS champions. We can see them on the screen right there, the little white arrows, and they've made a really, really interesting rotate this game. We can see the path that they are going to take, using all the way on that dead side of Zone. Now, you might be wondering, what is the benefits of dead side? Now, you can see on the map, loads of those little arrows are on this side of Zone, right? And this is the area that most teams are going to be at, because most of the POIs are going to be rotating into there. We can see Commandment and Avery using the sort of the mid-map rotation, right? You can see the in-game rotation devices, you can see the launch pads being used, you can see the balloons, and of course, you can see the slipstreams as well, and you can see them getting to this less congested side of Zone. Nobody's there. What's going on? They have a free rotation, but of course, this comes with some problems, right? We saw them struggling with Surge in that previous game. It didn't quite work out the way that they were expecting. They weren't able to find as many players as they could, so the benefits for them are, of course, they're on the less congested side of Zone. They don't see anyone, but that also has implications. You don't get the damage done, and you can see that in the last game. They were struggling for tags. Of course, we saw King and Ed doing the exact same thing, but they were able to find as many eliminations and as many tags as they possibly could, which kept them afloat. Unfortunately for Commandment and Avery, though, it didn't quite work out. I've got so many questions to ask, and who better to ask them themselves? Kelly, over to you. Thank you so much, Mini Miner. Joining me right now, I have Commandment and Avery. And Avery, I gotta ask you, man, how do you feel about game number 1? Surge was pretty rough. We had to run through Hauler's shield pretty early, so we died on half zone. But we still managed to get 8 points for first game, just testing the grounds. Well, good luck in that next game, guys. I'm sure you're going to be doing a lot better. I'm going to be joining over here Acorn and Edgy, guys. That 2nd place finish, what was going through your mind once you had that solo run? I mean, honestly, it was all Acorn. Like, I didn't even do anything, to be honest. He's just the best player in the world. Yeah, man, what was going through your mind? I know I had chromes, and I was like, I'm 100% going to get top 2 here. No, I was confident, and it went my way. I love it. Congratulations, guys. You have a great start to the competition. Let's head on back to the desk. Thank you so much, Kelly, and of course, Mini Miner, and shout outs to the players. That was just game number 1. Now, this looks a little deceiving, right? For a moment, we celebrate Cammy and Seti, we think, okay, they got the victory royale, big deal. Yeah. However, Acorn there, it's okay. They didn't get the victory royale, but that's not what they needed, right? They just needed to place high. Yeah, of course. You know, Acorn, you can hear it out of Edgy right there. Best player in the world. Love that confidence coming out of the teammate. But again, you know, one of those solo clutches that we kind of saw was from Cool and Yuman. I think it was Cool specifically getting into that endgame, securing that 3rd place position. And we could tell at one point in time, he was like in that 1v2 situation in that box fight. And he comes out on top and just transitions that all the way towards that 3rd place position. You don't become FNCS champions without having this kind of a collective measure when it comes to your mental discipline inside these block fights. And not to mention the fact that they also had 7 elims to boot to close this one out. So not only are they placing high, but they're also making sure to capitalize on ce-mi faci cineva, bă? Ce? Tot îmi dă like și dislike la live. This is a very competitive lobby, and I think, if anything, game 1 is only amped me up even more to see what these players are going to do. Yeah, the individual performances coming out, and that's what matters so much on these stages. You know, we saw last season on the NA East region, Mim is the one that won it with his solo clutch. Every single solo performance matters tenfold. That's right. Și ce-mi face cineva, bă? Tot îmi dă like și dislike la... This is just game number 1. This is our feeler game, right? From here, we make adjustments and we make the changes we need to succeed. Cammy and Seti, they did win game number 1. But with only 6 eliminations, they're currently sitting at the 44 points. As we kind of start to go top to bottom, you know, we did watch Queasy and Vino. They did try and take height,
But I'm curious as to like what you feel kind of happened. How did that all unfold? The height take looked good, but something went wrong. So we knew this was coming, right? We knew Queasy and Vito were going for the high ground, and they had it going into that first moving zone. And then all of a sudden we were checking it out. You know, Runa and Pepper are all of a sudden on the high ground, and Queasy and Vito are like, all right, fine, we'll give it up. And then like 5 seconds later, I look back up, and Queasy and Vito are back on height. So, you know, they had the strategies there. Ultimately, Cammy and Seti just found the best of them, though. That's right. Really quickly, let's go on over to our friends Kelly and Adam, who are standing by on the stage. Thank you very much, Zeke. Guys, are we having a good time? Yeah. We're looking good. Game 1 is done, and Game 2 is imminent. However, we need your help, everyone, because our battle bus is out of gas, and we power it with hype. So in the count of 3, I'm going to need you to get as loud as you can possibly get. All right. 1, Cringe, 2, bloody. 3. Let us hear. Come on. Get louder. Keep going. Keep going. It's almost As there. loud as you can. Come on. Keep going. Fantastic. You look beautiful out there. Hai, dați announcement-ul ăla. Game number 2. Băgați announcement-ul. That's how you kick off a battle bus, Jacob. Whoa, the crowd is really Cine sunt ăștia? Yep, and Acorn clutching it up by himself as a solo, cool, and Yumi from NA West. But you got to give it up to EU, Cammy, and Seti taking that top spot, and they're really putting the lobby on notice. Hey, we came to play, we came to take over. So much representation from all of the players showing up in that last game there. NA West, NA East, Asia, EU, of course. You saw what they were able to do there. And again, that is what makes this all worth it. That is why we tune in for these moments. Yeah, but that was just game number 1. Sure. I'm pretty sure with game number 2 right around the corner, the nerves are beginning to Ciudate, settle. bă, The players eu are să figuring obișnuit out să-l văd how pe the Zandi lobby cum is dă going tui to de be. fiecare dată And când one of the moare. things I've noticed after that first game, everybody is stingy with Storm Surge damage. That's right, but listen, the show must sunteți, go mă, mai on. trăiți? Let's just go ahead and keep things rolling. Cristian unde? Nu știu. Thank you guys so much. We're trying to get our players back on that battle bus. We can Au start scăzut, game bă. number 2. Now that we have a moment here. Ce to mort e just jocul ăsta, bă. The biggest thing I think on a lot of these Dacă players' abia cu mind, lanul as se you ridică. saw some of them talk about in their interviews. Valorant avea 1 milion. Surge. This is something that a lot of these players La they e-sporturi. try to Acum 2 overcome, săptămâni. and Erau now they have to double adapt. Not just milion, adapt frate, to de their own oameni. meta Și and the CS-ul way la they're fel. used to CS-ul, playing Storm Surge, dai seama. but how other duos Și ahead CS-ul of 500 de them, mii, next 600 de them, mii. behind them, maybe doing the same thing. Și Every single time in Fortnite-ul we have avea like a set lobby 400 de mii de over the morți. X amount of games. Game 1 is always the most stacked, and we saw it right there. It was like the flip of a coin. All of a sudden, the lobby, the amount of players left alive just Cred că au și vreo 500 de mii. Mai punem și YouTube-ul și Spotify un pic. Ăsta și Trovo. Bă, ia zi, Bludi, dacă noi am fi mers pe scena aia când ne-ar fi prezentat, ce am fi făcut? Am fi mers ca băieții sau am fi dat un imo și noi? Nu știu. Look, it might have been Cammy and Seti that actually closed out the lobby, but it was Muzz and Am Luda bicepsul. who got the action going for us because we did see a decent amount of hesitation. It's kind of expected, I think. Game number 1 here at the FNCS Invitational. Nobody wants to be the first Știi one ce out. mă but enervează la unfortunately, asta? Că ce? Force Might and Larson, Game, that was începe the meciul, case gata, because meciul 2, Luda imediat. and Muzz Imediat actually meciul, nu mai e winning nicio out problemă the și immediate o strângesc trade. And this is one atâta of de the parcă POIs mă that we interesează touched pe on mine. at the start because we knew that Grim Gables was going to be popping. Ai We văzut ce knew 50-50 that a făcut Muzz Maz? and Luda have the experience to tango with the other regions. You want to know something? This is what I love because, you know, we're talking about how some of these all-spawn situations are going to go down. And, you know, I was talking with some of the other analysts, and Taco included, and Muzz and Looter was like, you know, I think this might actually, you know, play into their favor being contested all-spawn because, you know, Looter himself said NA East has been way harder than OC. He thinks there's a lot more talent over here. And then Storm Surge was one of the things that he was most worried about. So the fact that they ended up being contested, and that game is a great example. They get that early damage done, those early eliminations, and they're set for the rest of the game. Asta face reclamă la uite cum se vede m-a nebunit. Voi vedeți cum are profia aici femeia asta de face așa într-una, mă uit doar la el, zici că mi-a ochii. Vreau și eu de la fără mișto, arată prea bine. Uite la Pineapple. That one was definitely a bit of a heartbreaking moment because when a duo that
hasn't even naturally been practicing this off-spawn situation up until recently, challenges you and beats you. iDrop said it himself in the pre-game interview. I've been dropping here uncontested for the past year. It's not going to change the outcome, and yet we're witnessing the downfall of iDrop and Mr. Savage. Yeah, you know, the discipline, right? Sometimes when you go to clear buildings, you're kind of just running down the staircase or running through corridors, and you're just like, I'll be fine, I don't hear him. Asta mă, nu vezi partajarea. Actually pre-builds off the wall, the floor. He catches Savage trying to go for a sneaky little shot, and Savage at that point is just kind of caught in this box, and On1 cleans it up after placing that wall to make sure Savage can't get any control over any of those builds. So really well played from On1 for sure. And something that's also worth considering, I think, for Mr. Savage and iDrop now is you have to remember when you have so much information out there on how you like to drop, loot, and land this spot. What we've witnessed from this duo, I think that is pertinent information because I would be very surprised if On1 and Vodka haven't been utilizing a lot of Vodka to their favor leading into this. Yeah, I mean, iDrop himself said he's been playing for 12 months, so there is a lot out there on him. Now the question is, do we get the repeat of this again? Will we watch this happen again? Do we think they're going to change something up? Do they feel now like they have no choice? They have to try and take this fight. You know, I think that Ce montaj ai să mă especially up there, they are pretty set on going for the play. So I think we're going to see us playing happen again. But you know, game one jitters are kind of out of the way. If you get eliminated early in a game, you kind of can just sit there, right? You can mentally reset. You know, obviously some of it's going to start to wear down you a little bit, but you know, you can full reset. Maybe you can come up with some strategies and do a kind of talk to them in that meantime. You pretty much have the whole game called strategy, kind of, you know, mention Exactly, it's not the end of the world by any means because we are literally only one game through. We still have 5 left to go. There is ample opportunity here, not just for players to have a chance to boost their placement points on the leaderboard, but also it's just the simple fact that they can make tiny adjustments they need to. As far as iDrop and Mr. Savage are concerned, now I think they're a lot more aware of the fact that and Vodka, they're definitely willing to take super early engagement. They don't care about the fact that it's the first 3 zones. Both of these duos, I think, are going to continue trying to look to establish their surge management early on. And I love the terminology right there, more aware, right? Because, you know, again, On1 just recently decided to land here like 2 days ago. So it's like, whoa, for Mr. Savage and iDrop. We had no idea. There's no information because this duo hasn't really landed here before. But now, game 1, the information is starting to reveal itself. On1 is obviously, you know, making some of those things just naturally as you play through the games. And we know that Savage and iDrop are very well. So they should be able to turn that into something positive. Yeah, it's not kind of like the one beats all, right? There is going to be this Ăla e mai șmecher mai încolo, Zeta. And it's kind of what we talked about like at the beginning of shows that Dar mai aveai un montaj la care era mai slab, gen. This went wrong. Let's go ahead and change these things so that doesn't happen again, right? Fortnite is primarily a game of what you would call RNG, right? You landed a POI, what's there? Where are the chests? Where's the guns? Where's the builds? And for these duos, they're trying to limit as much of that as possible, right? They want to find that spot. Hey, I know there's a gun here every time. I know if I hit this building as I open this door, pick up this thing, I'll have 10 builds. It's a wall I can use to defend myself if I'm jumped, right? So I'm excited to see how in game 2, a lot of these duos look to say, what do we got to do differently? Well, for Beppo and Runa, I was actually very happy to see that they were the ones that initially started off at that Lustrous Lagoon. And again, that was an uncontested drop spot for them. You're talking about loot, you're talking about resources. There's ample of it at Lustrous Lagoon. A lot of these players have been talking about the fact that it's kind of crazy that they have gone this entire time leading up to the event without anyone wanting to establish an immediate contest at that point. Da, parcă știi să le gătești. The fact that they were able to hang in that top leaderboard as well, representing their region, I think excellently there because the fact is there was a lot of traffic coming their way due to the way that the zones ended up pulling towards that north side. So the fact that they were able to not only stay in that surge management position despite being uncontested, but they also just made do with what they were given there. Yeah, absolutely. It's really cool to see that they actually also took the high ground from none other than Queasy and Vito in that game. Ultimately, yeah, they did end up losing it, but I want to see more of that, right? Just because you lost at just this one game, you may have a very good strategy that takes out, you know, something that Queasy and Vito aren't used to, and that's kind of that multi-regional invitational that is just so good, and all the strategies start to come out and catch players by surprise. You'll love to see it. This is just kind of our insights here from the desk. We also have Miniminer standing by to get his thoughts on that game.
Absolutely, Zeke. It's not just been time. We've been watching all of this action unfold behind the scenes. It's been intense, right? We've seen some crazy players from all around the world. It's what I love to see these players shine, right? Zagu and Miram, they were fragging out many. They got what, almost 8 eliminations in that match. Even players from the West Coast. They were also popping off in that late game. What's going on with City and Cammy up in the clouds, right? We never see them up there, right? Playing up top. It's something that you love to see. Așa e la bătrâneți. De curge vreme. Dați-aș pensia să ți-o dau. Nefericit, așa e, zici că ești la mărește. Ei, am continuat-o și eu. Mărește pensia. Bă, lăsați-mă mă în pace cu pensia voastră. Dați-mi tare acolo. Eu mă culc, să mă, dacă nu mă culc. Băi, să te dau afară? Dă-mă afară, că mă culc. Dar poți să dai tu mai tare la ei, la maxim la tine? Mamă, eu l-am la un sfert, că dacă îl dau la jumate, dau de pierdere. Nu-și permite căști. Și eu tot la un sfert l-am, dar să-l dea el mai tare de acolo, că era la minim. Băi, boșorog. I'm excited to see what they continue De to ce do. stau cu postez pe Discord în loc să mă odihnesc sau să fac orice altceva? You know, you got a good laugh out of our boy Vivid here. I'm down. I'm not opposed. Yeah, you chuckled. That was pretty good. Another duo I did want to take a moment to highlight on screen right now: Zagu and Miram coming out of Japan. Ai văzut Cristiane? Nu. Ce? Cristiane. Ia. Eu primi rău că nu i-au prins bine cartofii. Cum? Nu i-au prins bine cartofii prăjite. Bă, după ce mănânc, mă iau oboseala, ce vrei? Băi, e adevărat, dar... E normal. Să murești că era supă cremă de ulei cu cartofi prăjiți. Ce dracu de prost. Auzi. Face bunica mea la țară. Supă cremă cu cartofi, auzi? Supă cremă de ulei. Supă cremă de ulei. Unde-i mă uleiul ăla atâta de mult? Cartofi. Se văd. Că atunci i-am scos. Deci, asta nu vreau să sigur ți-a dat o botă. Să-ți dau un cu pula în cap. Bă, ăla se vede pe live, bă, ulechine. Da, și se uită. Cine mult se uită. O persoană sau două. N-are cine să vadă. Hai, dă-i full screen aici, lasă să vorbească fraierești. Băieții, vreți să dau camera să mă vedeți? Nu, mă, du-te de aici. Eu vreau să mă vedeți, băieți. Nu. Nu. Hai, dai 11, bă, mâncați și cât ține, mă, un meci o oră. La 6 dimineața ne culcăm, cred că. Se dă stingerea la 9. Nu, dar cred că până la 4 sigur ține defensie să stă. Are cum. Până la un 2 ține. Dar știți care e faza, gen? Când a început primul meci? La 10 și cât? 10 și un sfert. Și au trecut 45 de minute, gen. Și așa să fie la fiecare meci. Nu știu, e aiurea. Nu mai vreau să mă uit, bă, că îi văd lui ăsta. Îi văd mâncarea și... Șterg mesajul, nu te dragule de prost. Ok, e. Am prins-o, gata, i-am dat screenshot. Deci tu altcineva, de la Montreal. Ia, stai. Top 8 Zandi, nu? Parcă era top Zandi. Vadeal pe 20? Da, a murit. Mă. Ce-ai făcut? Rugate-le. Ce-ai, mă, prostele? Hai, mă. Bă, Bloody, te simți bine, mă? Am văzut vreo TikTok. Cred că râde ca prostul la mâncare. Zi-mă, Bloody, ce e? Că se uită la farfurie și vede că a rămas acolo uleiul, ești nebun la cap. Nu, i-am trimis mesajul. Sorry, și i-am spus că râdai mei de mine, ci că am făcut supă cremă de ulei cu cartofi și zice, asta am vrut să-mi zic.
Băi, când n-ați, mă. How many of these duos are thinking Dar cine se uită pe live? Game 2. I'm ready. I have that strategy locked in. Ba da, de unde? Că ea ți-a dat like. Get going because I want to make the crowd here in the Raleigh Convention Center just Like-ul ăla. lose their mind when we're taking Suspect. shots because man, there was some eliminations happening and I was just on my N-are mă nimeni pe live ăsta, eu doar o persoană. Patru like-uri, de unde 4? Așa plătit să zici noi că te mințim. Da, nu mă deranjează, că eu am mâncat, mă doare în pula. Care-i faza? Supă cremă de ulei, cu cartofi și cu cârnați în același ulei, mă. Și cu ochiuri. Ochiuri în același ulei? Ce? Bă, și eu ochiurile în același ulei? Adică în același ulei. Adică le-ai prăjit pe toate în același ulei? Da. Au, n-au avut ochiurile gust de cartofi? Păi da, ce are dacă au gust? Ești prost. Lasă-mă mă în pace că mi-era foame. Dar ți-a luat o oră și ceva să faci? Păi mă întrebam și eu cu aia de ce e aia așa mult. Băi, dacă ăsta prăjește în același ulei, vomita asta dracu pe la WC-ul. Mi-e bine, nu știu ce aveți voi, sunteți nebuni. Băi, te obișnuiești cu mâncarea proastă. That's right. We've heard from us. We've heard from Mini Mă Miner and obișnuiesc cu Takada. mâncarea Let's throw it proastă. on over to Cass. Tu vorbești, mă, Their thoughts on slăbătura game number dracului. Du-te în gură că am mâncat o plăcintă să moare. Se aruncă vorbe, crede. Plăcintă toată ziua ai mâncat. Da, vrei seara cartofii prăjiți, făcut scalomeanu în ulei? I-ai făcut tu? Da, eu am friptoză, sclavule. Hai-ți dracu în gură cu friptoza ta. Vrei poză cu friptoza? Boșoară cu prost. Dă-mi poză, hai. Hai, vrei să mă duc pe la bucătărie să-ți dau poză cu friptoză? Bă, lasă-mă în pace, că n-am condiții aici așa de mult. N-am friptoză. Tu ai condiții? Am Te-ai tigaie, îți dau cu Te-ai tigaie. mutat, nu? Cote-i banul dacă voi ai condiții. Dar nici banul nu scuți. Bă, Bloody, și ce mi-a zis postez? De ce te-ai lăsat de Fortnite? Că n-ai loc pe birou. Crezi că el să te-am mințit? Dar acum zice el care. Ți-ai făcut loc. Acum am. A, deci postez. Nu că n-avem loc pe birou, mă, avem picioarele scurte la birou. Stați-mă un pic, vreau să găsesc. Cum adică? Adică era prea lăsat și i-am pus picioare mai înalte. Ah. Stăteam cocoșat și n-aveam chef. Am dat-o pe... Da, mă, că te ești... Muncești, tu faci pot. Pe pun peisaj. Da, mă, că te ești redat de... Vreți să vă vedeți la ceva amuzant? Hmm. Dau change la Windows și vă uitați la asta. Ia. Vă uitați? Azi? E de azi? E de azi. Ia. Stai bă, Chiu, că ai spus că vrei să iei la mișto. Ce dracu să ia la mișto, că dacă n-am colegul de cameră care se supere că îl deranjează la Bă, dă-te în pula mea de mustăcios, mă! Bă, dă-te în pula mea, mă, cu nasul ăla de zi. Umbli cu masca pe față, că ți-e rușine cu fața pe care o ai, dă-te dracu, se sperie măta de tine când intri în casă. Bă, că mi pula, n-ai văzut ce față ai, deci că e talpă de bocan, vrei să mii? Talpă de bocan, păi da, bă, eu sunt Ia, uitați-vă, uitați-vă. Da, mă, că te ești ridat de la pulă, hai, mă. Ce, mă, că ești? Tu, mă, Cine e ăsta, mă? muncești tu, faci poză cu gluga, cu hanora, cu un cap, să mă oară familia mea ce ești de la cămin. Da, de la caminul de bătrâni. Dar cine e? Tăceți. Acolo și duc de mâncare fut. De la caminul de bătrâni, unde stă ștaptul acolo și duc de mâncare fută-te în gură să te Cum ai zis? De gură să te aștept? Vorbe. Aoleu. Dacă ești ritat de la muncă, te ești ritat de la fără. Dar cine era? Cine era? Sultanul cu care ne jucam. I want that big ammo crate, but I know they're just gonna get above us. I mean, I think you can go Au for it. fost There's a bună chest aia, there nu? as well. Ia, listen. Oh, are listeninuri. Ia uzi. It's just glid off the thing. It is, yeah. If we could get surge here, we can get enough. I mean, make sure this isn't baited, bro. It's not. If we can get stacked, bro. I'm chilling. If we get Auziți, to nu? the Bănesc. zone, bro, we should look. Bă, auziți? Where though? Auziți aici?
right side. Yeah, we Da, have to go eu right aud, side. I I'm hear trying to him. go up. No, we should blend. Alright. You can already tell. Dar par, mă, frate, mai trebuie mult de timp, ceva, nu sunt pregătiți emoțional, playerii. Plânge Malibuca, uite, ei stau pe spate, mă, nici n-am... Doamne. Uite, Malibuca că stă pe spate, nu, nu este acela. Ăla. We have a very special interview, Zeke. I'm here with Frey, ia lasă. You've been watching in the crowd, right? What's the energy like? How does it feel? Să las că dau mai It is tare. amazing. I'm so happy that we have Leon's back. The crowd couldn't be crazier. It's so awesome to be here. Yeah, we can hear them just there in the background as well. They're getting kind of crazy, right? Stai, cu ăsta avea beef Zandi? How would you Da. prepare for an event like this? How do you think the players and what's been Frey. sort of going through their minds? So I think bot viewing is extremely important. You need to know who's landing around you, what they do, what their tendencies are. And yeah, just bot view, fix your mistakes coming up to the event and then just play your game. Bă, ce accent are și stă în Germania asta. German! Vorbește bine engleză. Măcar atât să înveți și ei pe engleză, dracu. German nici engleză nu știe. Raleigh Convention Center, you guys ready? Because game number 2 is about to make its way here, so let's make some noise. Oare ăștia ce-au mâncat înainte să intre? I-au băut, oare. Tu îți dai seama că dacă Blood era bucătarul ăla, ăștia. Ăștia 50 de 100 de player. Da, mă, bravo. Și altceva ce voi să le mai fac, și pedicura. Aia mai rămânea să le faci niște mici de aia, zici că erau... Zici că erau mici. Zici că erau mai mâncat de mult mici. Vreau mici mâine, mână mici. Faci mișto, postezi că dacă nu-ți trimiteam poza aia, făceai bale în pula mea la calculator. Eu nu mănânc. Atât de trist măcăriz. Eu mă întreb eu mă întreb cum mănânci tu cu calculetul ăla de 3 milioane, că ai numai ieftinături acolo. A început, nu? Oh, Bloody. Când îți permiți și tu să-ți cumperi laptopul ăsta? De gamer. The tension is beyond real, and not only that, but I kind of want to touch on Ruga and Miro. We saw that little listen-in instance between the two of them, and we're Bă, sunt ceva reduceri de Black Friday? Sau e prăjeală? Păi și cât era asta înainte? Anul trecut era 1500 de lei. Uite-l pe ăsta! Eu am luat 3600 XT-ul meu la 1500 de lei și ăsta era vreo 3000, acum e 900. High ground can win games, but low ground could possibly win championships. That moment in game number 1, while it wasn't able to go in their favor because they were struggling with surge management along with some of the other duos, again, they're able to make Asta. Nu, e prea. Stau departe din monitor și nu văd ce scrie fraierul ăsta. Ia înjură-l un pic că nu vede. Here we have it. Thank you so much, Zeke. We get to start gearing up for this battle bus to take off now. Yeah, this is finally in for a lot of these players. Gata, dai. Că sărim din ghete. Ia caută-mă un laptop, cât costă unul cu 1050 și cu i5 a 7 generații. Păi nu se mai găsesc alea. Reste mint. i7, i7 cât? 7000. 7500. Cât? Păi tu ai procesor mai bun decât al meu. Eu am i5 3400. Da, la pe Da, bă, dar e vechi de-aia, că acum la 4000 de lei găsești unul de dor mai bun. Ce ți vă dracu? Sunt componente vechi, așa e și acum. Pe cine au bătut? Păi dacă ne-am uitat la Seveș pe Fulbuca, gata. În care se neacă în ulei. Da, Seveș pe Fulbuca. Hai, gata, dau un pic mai tare. Deci un singur kill, Fulbuca a murit. Nu știu cine era, dar... Dar vreau și Zandi la contest, să văd câte echipe are. N-are contest. N-are nicio echipă? Serios? Chiar bă, Cristiane, cum merge în November? Bă, e bine, eu
N-am cum se zice. N-am pierdut. E bine. E prima oară când fac asta. Acum fac un challenge, gen să mă obișnuiesc o dată la 5 zile dacă o fi sau la o săptămână. Asta e golul. De ce vorbești despre așa ceva acum în pula mea? Ești ratat? Sunt chestii normale, gen. Foarte normal. Dacă întreabă gagica ta, dacă îi spune gagica, dacă de exemplu îi spune lui Cristian gagica, mă lași Cristiane să spun? Eu te las, nu te las să vorbi. Dacă îți spune ție gagica ta, Cristiane, cum vrea să fie, cum vrei să eu așa, trebuie să spui, de ce vorbim de chestii din astea cu aia? Să vezi ce te lasă aia. Păi da. Și să zică, vreau să facem un copil. De ce vorbești de chestii din astea cu aia? Băi, nu ți se pare puțin așa că vorbești despre porcării? Vorbesc despre chestii normale. Ce-i normal la a te uita la filme porno ratatului? Nu, vorbeam de labă, dar mă rog. Ești ratat. Nu, sunt chestii normale, dar... Hai gata, hai să ne uităm aici. Nu, că îl înjur pe ăsta. Poți-o cu ulei bloody dacă vrei, cu ulei încins. Să mai fie și la tine acolo ceva. Ești un ratat. Mulțumesc. O să-ți dau blog după asta. Acum am nevoie de tine să faci partajare. Hai gata, hai să ne uităm. Aia. Am nevoie de tine să faci partajare. Păi dacă lui YouTube îi merge mai greu pe laptop. Un pic. Bă, dar ce atacă Anas cu pink, ești nebun la cap. Anyway. I-a dat castană. Dar eu chiar cred că ăștia o să îi bată. Pink cu Anas, îi bat pe aia. Bă, NA-ul e super slab. Eu știu că Clixana nu e așa wow, gen. Pe Clix nu mai are chiar să joace. Azi că... Cred că Zandy e mai bun decât Clix. Nu? Da, clar. Păi... Că m-am uitat și un pic mai de mult. Clix era bun la atunci când se jucau wagere la box. Adică acum 2 ani. Da, și fix când s-au interzis wagerele. A făcut pluta Clix. A, mă băi, ți-ai băgați-mă peste ei. Aveam și un player bun cu care să mă joc de la început, că eu sunt bun, dar n-am avut teammate. Am avut pe Bloody, am avut pe Rumble, am avut pe Comzet. Vezi că Bloody a fost chiar un coechipier de temă. Pentru alea 10 frame-uri, da. 10 frame-uri. Hai mă, ia tăceți că vreau să fiu atent. Mamă, ce vreau să văd aici. Bătaia. Ăștia sunt morți, mă. This prolonged fight and what happens if they do actually split right now. They're not going to have a lot of time to go ahead and mat up, but a big shot coming out from Clix. We know what happens when this man has his back against the wall. His bite is much louder than his Asta se pronunță Duche? Daki. Daki? De la Baki. Duke? Duke? E Duche. Dar nu-l cheamă Dux. Nu are să nume, știu eu. Nu are să, da, așa cheamă. Și eu zic cum îl cheamă pe joc. Se-l buga, ia? Cu Zandy, cu Joe, ai văzut? Da. Uite, i-a dat lui Mero, Zandy. Mamă, ce i-a dat lui Mero. Mamă, câte splash-uri cu aia. Dar vezi că a dat sări, Zandy. Și-a luat și el 100, dar a dat și 100. A luat și el, am luat și noi. Au dat și ei, am luat și noi. Așa e. Adică doar noi am luat. Ia, Alex, cod. Mamă, și-a luat Bailey asta. Bă, dar ce tipul, observați că se folosește Ranger shotgun-ul? Ăsta. Da, dar de ce nu înțeleg? Pentru că leverii nasol.
Oceana. Ma, nu pot să cred că moare Yusri. A avut avantaj. N-are cum să moare Yusri. Ba da, moare, uite, face pic. Observa că nu se mai blochează replay-ul? Păi, au făcut și ei un pic. E FSS totuși. Ăsta e controller? Da, bă. Eu nu m-aș băga atâta pe el. Eu l-aș lua pe sus acum. Nu pe aici, eu l-aș lua pe sus. Ce părere ai, Bloody, că e asta controller? Yusri. A dat clutch Yusri. Ce spui? A dat clutch Yusri. Banditul nu mai e. Bloody. Dar nu te uiți și tu? Ba da, mă uit. Bine. Vorbește și el cu... Eram atent, mă, să văd ce faci. Vorbește cu nevasta așa. De ce oftezi cu aia? Ce zic? Că vorbești cu nevasta, că sper că va fi nevasta ta. A murit King. Iar m-am 3 like-uri, cineva tot îmi ia like-ul ăla, băgam eu supra marțele. E glitch, nu ți-l ia nimeni. Uite ușurogi, uite ușurogi. Da, bă, sunt mulți ăștia de bătrâni. Adulți, nu bătrâni. Am văzut mulți adulți când a început. Și oameni, cred că sunt 1000, nu știu cât să zic. Spectatori. Hellfire. Cine, mă? Hellfire? Ăsta. La care ne uităm. Ăsta n-am auzit de el. Nu, mă, e Falconer, nu vezi. Ești prost. Rezgar joacă cu... Nu știu, cu cine, dar... Asta e brazilian, de ce n-ai vrei Rezgar, dar vrea să fie cu un brazilian? Păi cum e brazilian, mă? Hellfire e brazilian? Da. Nu e de pe NA West? Așa. Hellfire e de pe Europa, nu de pe US. Cum, mă? Hellfire? Main City Hellfire ăla? Da. Înseamnă că și Falconer e pe Europa. E de pe NA East. Ce fuge băiatul ăsta? Hellfire e NA East, l-am găsit acum. Cum o să fie NA East Hellfire? Eu știam că Main City Threats ăla e... Nu știu, mă, nu știu. Are place-uri multe pe NA East, de-aia m-am uitat pe Twitter. Și m-am gândit că e pe de pe NA. Nu mă uit acum, că vreau să văd bătaia. Falconer e? Let's just make it Hellfire because Ed was able to take down Falconer in a 1v2 situation. Now he's 1v1 versus EU. Brazil trying to stand up tall. Ed put brazilienii, mă. Oare câți controlleri sunt? Sunt 10 măcar? De pe EU e vreun controller? Și-ți voi vreunul? No. Alex Cod. Păi nu e aici Alex Cod. Cum mă nu e aici? Păi e. Alex ăla e de pe Brazilia, care e, sau Oceania. Nu e Alex Cod ăla? Nu, nu e. Am zis eu Alex Cod la mișto. Chiar am crezut că e el. Nu, e mă. Nici nu cred că a dat cu ăla FTCS în final. A dat cu Zang, da. Păi nu, lasă, ultima oară zic. Da, câte gloanțe are Man City ăsta. Și ăsta face fruta, văd. Ma. Hai. Mamă, ce i-a tras. Ce țipă lumea. Argentina. Dă-te drept. Ia. Rezon. Da, pleacă cu Aqua. Noua Riley. A, ăla cu AI în nume? Nu știu cine era ăla, un jucător de pe altă regiune era. Nu era pe EU. A, deci John nu l-a bătut pe Rezon până la urmă, l-a bătut pe
Anonimul ăla. Uite-te, ești 85, da? Într-un minut... Nu, în următoarea zonă o să fie 60. Zandi pe Storm Surge. Uite Zandi pe cât Surge are. Bă, e bun, mă. Pe 3 e la Surge. La un damage. Hai să fie că e pe primul loc, gata, ce neba are cel mai mult și aia. Ăștia au below. Wing-ul. Copenhagen Flames, Pablo and Swag on your screen right now, also below, but hey, a good little tag here of Elam. Bă, dar de ce nu le arată tot numele, nu înțeleg. Mi se pare că îi cheamă, pe Fortnite îi cheamă întreg numele. Nu încape. Nu încape la ăștia aici sau ce? Eu cred că la fiecare le-a dat cont de Fortnite cu toate skin-urile și toate alea, știi? Da? Cum o să le dea ceva? Nu e De ce? Nu. Ce ar face asta? Pe așa au făcut la World Cup. Fiecare PC avea cont cu toate skin-urile și tot ce voi. Asta nu se fură, cred, vreun cont. Nu, l-am văzut la 1, avea numele mic gen. Încăpea tot numele, dar n-avea o literă. Nu mai știu cine, am uitat. În primul meci. Și-a luat reboot. A murit acum. Nu era 86 de neuri? Venov, pe Scrum. Scrum. Bă, dar ăștia ce fac mai aici? Eu aș pleca în zonă acum. Caută Surge. Da, mă, dar pleci așa și mai dai tu pe drum. Nu mai dai pe drum, că toți îți box. Păi, n-ai ăștia gen, că pleci tu primul și aștepți pe ea. Păi nu te aștepți în zonă, îi aștepți în Storm. Ăștia sunt top. Eu așa aș face. Mamă, cât au ăștia. Aș pleca 100 de metri. Să mă ascund. Mor ăștia. Păi da, dacă n-au plecat când am zis eu. Dacă bă, ești și tu nebun, Cristiane. Plecau un pic, ți-am zis, și se ascundeau și le dădeau un hit 2 și gata. Le trebuia un pic. A murit Clix la Botanas. A murit. Acum e încă în viață, parcă. Da. Bă, da, acum nu King a murit. Și-a luat revive, reboot King. Că murise King. Și-a murit. Da. Joe. Mamă, cu cine se bate. Mamă, n-au nimic. Dar de ce s-a încontestit, mă? Trebuia să aibă o echipă, așa era. Mapa, mi-aduc eu aminte. Acum o săptămână m-am uitat. Făcuse unul. Aveau contest. Ăsta are 10 viață. A murit. Nu, n-a murit. A murit. That was a much needed. O, dar e greu tare, mă. Surge ăsta e greu rău. Malibuca. Mersa ce pe... Am crezut că a murit. A murit ăștia. Mai fac. Haide, mă. Dă, sari tu pe pedul ăla. Cicio, ai auzit? Cicio. Ai auzit, comunistule? Tu știi pe cu schema 72? Da, schema 72, schema 31, 43. E brud. Nu e azi supărat, nu i-a venit pensie. Two eliminations. I gotta think they're trying to pick and choose a lot of their battles, but the Bobbies put such a focus onto these two, getting them to expend so many resources. Valapuka has 60 to 70 HP as well. Mustache is trying to do it. Da, de asta viață. Mai e și mâine. But it's just happening from so many different players who have so many different angles. One thing that is working though is the zone. It pulls pretty close to all. Mierstat, haide Mierstat. Mă aștept la Mierstat și Malibu, ca un top 3 așa.
Joe era low, cred că a murit Ziendi. Ai money don't jiggle jiggle, it falls. Uite Zandi cu Joe. Mamă ce low sunt băieții aia. Avery s-a sinucis, Avery l-a omorât pe Avery. Cred că și-a luat fall. The zone is literally in the center of the zone, so I don't think there's going to be too much of any slow side for a lot of these teams to try to travel to his hero, taking a couple of shots for the team that went off spawn, trying to have a much better performance. Mr. Savage and Eyedropper under siege, under pressure. Mr. Savage is going to get dropped for now. Sandy, l-a bătut Giannis. Și Joe a murit. Vadeal cu Giannis? Și Joe și cu Sandy. Păi și cine i-a bătut? Giannis cu Vadeal. Păi au stat apropiați acolo, mereu am văzut. Am intrat în zonă să erau lângă ei. Acum Zandie cu ceva gen boșoroc prost. Opa! S-a buguit pe de la Savage. Sticking box to box, hip to hip, landing on a couple more resources as well. This is a perfect spot to land at for Eyedropper and Mr. Savage. That way they can replenish some of the lost resources. Such a massive find right there. Viitor, it was looking like it was all over. Bun? Chapter 4 sezonul viitor. Serios? Da, ce că sare ce că sezonul viitor e Chapter 4. Păi da, ce sezon ar fi? Chapter 3 sezonul cât? 5. Păi de ce să fie deja 4? Deci au ăștia caracterele din Battle Pass, are caracterul la rău, ceva gen o să fie ultima oară când veți trăi chestii din astea morții mei și așa a fost și în chapter de sezon 8. Adică descriu ăștia că nu o să mai rămână nimic din harta asta, că o să fie totul rău. Asta în decembrie, nu? Da. Adică fix un an de când s-a răstat chapter 3. A murit Giannis cu Vadeal. Hai mă, luați în gură, băi. Luați pula în gură. Exact. Și eu i-am zis anul trecut lui Bre. I-am zis lui Bloody când s-a lăsat chapter 3. Mă, piși pe chapterul vostru, vreau chapter 4 și acum o să vină. Mie chiar nu mi-a plăcut, a fost cel mai nașpa chapter ăsta. De-aia m-am lăsat. Mie îmi place mai mult chapterul ăsta decât... Nu, te-ai lăsat pentru că nu te-ai lăsat tu. Mie chiar nu-mi plăcea. Nu-mi place încă. Bă, sincer, sezoanele nici mapa, nici... Nu știi care faza mapa a fost mai bună ca aia de chapter 2, dar faza e că eu am jucat cel mai mult arena ever, adică nici în chapter 2 n-am jucat atât de mult arena cât am jucat cu Bre și cu Rambo. Ca virgulă comp, mai mult ne-am jucat în sezonul 8, gen, serios, da. Chapter 3 am rupt arena, deci toată seara numai arena în grind. Da, și eu m-am jucat arena, mă. Mai mult decât în chapter 2. Adică, sau nu știu, pana mea, nu poți mereu, mai creștem și noi direct în vârstă, nu mai stăm. Fortnite. Exact. Nu e neapărat de priorități, dar sincer cred că ne-am jucat Fortnite mai mult pentru că n-am avut ce face cu timpul nostru. N-am avut altceva mai important. Adică bă, dacă era acolo, trebuie să înveți neapărat că trebuie să intri la nu știu ce companie. Nu cred că mai stăteam noi 8 ore pe Fortnite. 2-3 ore stăteam, da. N-am avut ce face și era și vară. Aveai și friend group ca lumea. Friend group-ul și acum e ca lumea, nu? Da, sincer s-a stricat ăsta din chapter 3, în afară de Cristian și cu Rambo s-a stricat, adică l-am luat pe Kodak, pe Osman, care n-au treabă, sunt niște idioți. Și cu Luca, scuze că zic. Da, Luca e un distrus. Cringe. Bre l-a vrut pe Rambo că juca bine și de-aia vorbea cu Rambo. Cum era? Da, cum era TikTok-ul ăla cu Rambo când a înjurat? Tot te în gură, Bloody. Bă, ce talent. S-a trezit și el, a izbucnit și el odată și odată. Da, ăla i-a dat grip. Da, i-a dat tare rău. I-a dat grip rău de tot, a stat după el în zonă. Și după aia era să te bagi pe tine. Da. Ia, îl găsești? Imediat, da, găsesc.
I-am dat 180 lui Cristian și mă băt la mai. Odată, bă, e greu. E greu. Ia. Sevi ăla. De nedisperat. Să-ți dau la muie. Ui, tremura, băi, așa. Ia. Te-i în gură, Buddy. Să-ți dau la muie. Dacă ne eram cu Daniel în pula mea și-o sărit de pe blimp în pula mea, acolo chiar au fost fani. Chimo. Sau mai hack a sărit de pe... nu, sau Daniel. Daniel a sărit de pe blimp. Când era... Daniel, bă, s-a lăsat și Daniel, cică. El care a jucat cel mai mult. Videoclipul ăla pe care l-am pus, nu? Bloody fericit cu Hyper Daniel vs Bloody nervos. Mă, că iar nu mai am ce. Cât am vorbit eu urât cu jocul ăsta, nu mai vorbim nimeni, sper să moară. Mamă, sau când era Troș în party și nu jurai pe Kodak. Ăla e pe privat, că dacă îl vede gagica sa... Dacă vrei să doară, da. Mă dă la adopție dacă vede. Nu, potolește, nu arăta, că poate se uite pe live. Da, lasă, închide. Să vedem dacă o să uit atunci. O persoană, adică eu. Hai, lasă, dă aici că e pen game. Da? Bine. Dă-i, mă, așa. E pe 1080p? Rezoluția? Nu coaiele mele. Hai, las. Dar ce m-am murit Zandi, nu mai am ce. Shadow Tracker-ul, coaie. Cum? Shadow Tracker-ul, are pistol de la exotic. Mamă, aura. E primul om cu aura din turnul ăsta. A fost Zandi Bășor prost. Mamă, full low de la high lor. Uite ce are pistol, da. Vezi că s-a... Mamă, s-a rotit bine până aici. Bă, ce bine s-a rotit, dar... Păcat. Măriți. Cine mai e? Beno, mai e în viață, cică. Nu mai e. Mai au build-uri. Cine câștigă? Zice-ți repede. Dacă se bagă sub pot. O să sară ea, cred că pe ei și o să-i bată. Hen. 0 metri. Ăștia au mai multă viață, asta e aiurea. Nu, că mai este de jos. Cred că găsesc niște, au găsit mețuri 100%. Nu cred că mai... A găsit, da. Da, nu, mai trebuie să urci acum, cred. Eu nu mai am speranțe, uite. Gata, a murit, gata. Nici nu mai trebuie să tragă nimic, că a murit ea. De cold n-am auzit. Iar stăm mult, cred că pe bară. Câte ceas sunt? 12 pe 11. Auzi, trimitem și mie clipurile, le-am făcut azi. Ia să văd, ia arată și mie. Bine. Sunt mișto măcar? Nu. Ba, cât de cât însă. Nu sunt. Vreau să le văd în montaj. Mamă, coaie, dă-i clip iar. Noi nu le vedem. Noi nu le vedem. Știu eu, da. Se aude de la mine. E astăzi, gata? Da. Filmările alea cu lacul, adică pozele cu lacul, aia e tot ce ștergem, că n-au sens, măcar pune-le cu tine, cu lacul. Care cu lacul, mă? Că postezi marea sau ce postezi tu.
Păi și ce are la foc? Da, da, unde e clipul? Pun cu mine, iar doar ei pot să Am crezut că s-a băgat în montaj. Mersi, bă. Nu, mă refer așa că... La cheu, se zice. Da, mă, dar eu eram în Bloody. Mamă, coaie, dă-i clip iar. Dar n-a fost fază de clip asta. Ia lasă-mă în pace, ia uite ce comentează. Uitați-vă, hai că mai sunt 3, mai sunt 3. Zici că nu-ți plac postările mele și le apreciez. Lasă-o, dar... Șterge prietene, mă, băga mea și pula morții, te-ți bag. Oh, mă le apreciez, dă milă, futu-ți morții, mă, șterge prietene, mă, băga mea și pula morții, te-ți bag. Oh, dă clip. Bă, Bloody, aștept filmările. Ba, dacă ți-am dat 100... Și lor am de 50 de ori, cred că nu. Oh, mă gândesc. Asta ce? Ba, dacă... Ia. Haide, mă. Dă clip. Băi, nici și tu, Cristiane, la ce mă puneți de ăsta clip? Tu vezi? Mai era una, mai era Și lor una. am de 50 de ori, cred că nu. Oh, mă gândesc. L-am plictisit. Dacă faci speak-uri proaste. Nu, lasă. Peste 30 de nivele. Peste tine. Băi, nu mi-a tras pare în tine. 30 de nivele, n-auzi? Ăsta a fost șmecher, bă. Tu niciodată n-o să fii la fel de bun ca mine. Da, dă clip la asta. Un edit în față, mă, Bloody. Ce? Ai dat un edit în față și atât. Păi da, dar i-am dat max damage. Tu îi dădeai max damage? Nu-i Asta e, dădeai. uite, Da. Asta e decent, Cristiane, uite, e ultimul, cred. Asta e cel mai decent. Uitați-vă toți ai. Păi cred că e singurul. De ce? Meu ăla? Bravo, mă. Cum o să le pui pe montaj? Nu! Da, L-am aruncat pe hartă. Restul le ștergi. Dă-mi numai pe ăsta, hai, dă-mi numai pe ăsta. Și-arăc prost. Păi da, asta merită. Chiar a fost șmecher? Da. Păi ăsta e clip, să dai cu capul să facă ceva, să... Nu dai un edit, îi dai 200 clip. Păi da, la mie convenea când dădeam max damage-uri în continuu. Da, dar nu se uită lumea. Aia, să mă puși pe lume. Câte vizualizări, mamă, cât ce puține vizualizări. Dar nici nu știu pe care cont să pun. Cred că pun pe contul mic. Pe contul mare nu mai postez forme. Sau nu mai postez deloc, doar țin pentru mine, oricum. A fost așa. Dă-ne partajare cu ăla, să vedem ce se mai întâmplă. Am uitat să vă dau, da. Ți l-am dat, bere. Stai să văd... Peter Bot. Dacă pornești pe astea să faci clipuri de mișto foarte prost, sunt creativ în fața clipuri? N-aud, te întreb, Cristiane. Cum? Te întrerupi. Da? Da. Bloody. Bloody. Mă auzi? E înfundat, nu-i așa? Ce să? Mă auzi bine? Da, da. Dacă pornești alea astea, dai clipuri. Se mișcă la greu pe creativ? Nu cred. Mi-a dat timp. Bă, Cristiane, te-ai uitat la clipul ăsta? Nu știu. La asta te-ai uitat recent? Dă-i să mă uit, că nu știu. Nu le ia, sunt aici. Am văzut pe ăla când te-a aruncat. Mai stroi. L-am văzut pe ăla când te-a aruncat, mă, de tare. Asta știu. Te-a aruncat, te-ai dat, te-ai cățărat și te-a aruncat. 300 de metri. Dai perfect. Ce? Yes! Da, l-am văzut pe ăla. Ia să vedem ce mai punem. Ce la pe ome cine? Au, ăsta e sultanul. Cum mă, voia... Prostul să-l jura. Bă, dar nu știu care-mi tripă, mă. Cu el te înjurai tu, Bloody? Da. M-am tripă. Care-mi tripă, mă. M-am tripă.
I-ai făcut pădă? Față de prost a făcut cu aia. Cristiane, dacă nu știai gagica lui ăsta s-a sinucis, gen. Știai? Nu. Da, și pe el îl doare folosind, mă rog. Ia, pasta... O știi pasta cu Daniel Royal are handicap? Da. O știi, bun. Ia de. M-am mai uitat, mă, mi-a apărut pe For You. Asta cred că o știi că n-ai cum, că e clasică. Da. Sper să te sinucizi. Nu mai pune. Aia de ziua mea dacă o pui. Mira. Ia-mă mea. Și pe asta l-am văzut. Da, mai oare. Cred că da. Nu cred că 3 minute, dar 2 minute m-am uitat. Pune pe mult. Sumate s-a sfârșit biserică. El îmi dă take de el, putu Hristosul, mătii, s-a sfârșit biserica, mătii, să bag pula în toți morții, mătii. Toți-aș morții în pula de bucureștean bășit. Să-mi bag pula în măta cu dacă să moară măta necată cu pula mea. La prostii. Mai da, ești prost. Eu am inventat-o pe asta cu să moară băta necată. Și a folosit un stimul și l-am acolo că capă mine. Băi, ce bun. Băi. Ești prost, da băbăi, postezi, ești prost, da băbăi, să mor eu. Aveai player sus, atunci au murit ăla Kodak și tu din la Messi. Ești prost, da băbăi. Ești prost, sau moară, te bagă sfârșitul în găsit. Ești prost. Doamne, cât de prost. Cu ce ești prost? În viața mea nu mai joc cu voi. În viața mea, hă? Dumnezeu, oamenilor voastre. Na ce mă joc cu aia? Nu sparge perete. Asta am văzut pe asta. Mi-aduc aminte, adică. Că dacă tai-ți mâinile și bagă-ți-le în cur. 3 kg tot turneul, bă. Dacă mă uit bine, chiar am avut doar 2. Mă, m-a jucat cu David. În sufletul, dă-ți masca jos, nu face pe victima. Uite ce criză am avut de râs aici. Băi, ești prost să mor eu, ești prost rău de tot. Aici jucau arena cu Rambo. Amuzantule, mi-aș trage pula în gura ta. Tu voi să faci ce neapărat că plecai. Dă-mi meciurile tale, dă-mi ceva în pula mea, stai ca târfa pe Cine mă joc? Cu cei mai retardați player mă joc. Rasa, mă, te s-a spus pe ăsta și măta pe tot. Ești până pe joc, Daniele, du-te și sinucide-te. Știu că îți slabul. Tu ți-ai gelii, mă, te să-ți furci cu Dumnezeii mamilor voastre, că am vrut să fiu friendly family și îmi bag până la rasa și Hristosul mamilor voastre de proști. Friendly family. Cu 10 ai gel proști toți. Ia mame. Ia-mi pula în gură, bre. S-a murit voi că m-a dus pe torpedul ăla. Ăla care l-am văzut acum. Uite-te și tu cât e bețuri, că puteam să facem win. Marian Florin! Coaie, uite ce-am făcut, coaie! Uite ce-am făcut, coaie! Uite ce-am făcut, coaie! Cu meciul nostru, coaie! Uite-te și tu ce-am făcut. Aici Osman a fost prost, putea să-mi facă par până acolo, da? Oh, exact. Eram full vețuri în pula mea. Vreau să stea să-i dau Eram full vețuri. Hai, da, mă, tu ești bun. Da, așa, mă rog, emotional bullshit. Și auzi, asta îmi place prea mult. Hoțule! Banditule! Mai vrăjit de la început. Te-am văzut, iubire, te-am văzut și mai văzut. Și tu doar cu o privire mai vrăjit de la început. Ia să mai căutăm. Forță. L-am văzut. Da. DMR, mi-a picat DMR mie. M-a dată, bă. Uai, mi-a dat! Unde morți, mă, diară! Asta e amuzantă rău. M-am pișat pe mine. La aia m-am pișat pe mine de râs atunci, nu mai puteam, deci nu mai puteam. Ok, pe asta, ia. Ok, nu ne uităm la asta. Stai că să-mi fac pula, șterg.
A, uite, ăsta cu ramul de la fână când era să dau col. Ia uzi aici, cu cine mă jucam ea. Cu cine mă jucam ea? Asta, puneam ăsta manele pe fundal. Ia. Mamă, cât m-am chinuit la videoclipul ăsta să mor eu. Da, le-au fost mișto cu Marian Florin. Este. Ăla cu pedul. Ia să-l bagi pe ăla cu pedul. Dar Blue de aici n-avea treabă. Awareness 0. N-a fost awareness, n-aveam ce să fac pentru că când îți dai special-ul te ține pe loc, nu poți să schimbi. Da, mă, da. Ai continuat să dai. Păi nu aveam ce să fac. Pe cine ai invitat? Da. Ia uite-l. Dar de ce mă așa? Vă dați seama că astea au fost în mai coaie și acum suntem în noiembrie, what the fuck, parcă acum mai țin minte când mă chineam să-i caut live-urile lui ăsta. Da, eu te-am pus. Să dăm? Fiți antena aici, dacă caută în istoric. Lasă istoric, dăm de cine știe ce pe acolo. Nu, că incognito. Ăsta. Nu le mai am. Ia! Ok, ăsta cred că e Daniel Real, mă rog. Te aici. Să dăm. Georgiana _fr. Eu eram ăla. Da. Să dăm. Eu eram ăla. Dar chiar nu înțelegeam cum mi-ai dat hit, tu mă vedeai ca lumea. Pe tine, boule, că mănânci căcat când ceilalți mănâncă căcat în același timp. Sigur, Bloody. Ce? Ce lăsai, mă, că eu am... Deci SMG, burst, biguri, splash-uri și... Bă, ăsta-i prost, ăsta-i prost. Oricum, după îi dau. Îi dau, mă, că bat pula mea asta și îi dau și kick. Îi dau și kick și nici nu mai joc la turneu, numai de-al dracu că am luat tot bun să nu mai luăm. Mă piși pe morții lui, dar prost. Copilul ăsta să-mi bat pula, cine se mai joacă Daniel vorbeați? să sugă pula. Da. Hai mă joc cu Bloody Rayleigh, care-i fanul lui Croș. Bă, căcatul, ai făcut-o în gură să te astup, ai făcut-o ceva meciul trecut și... Da, am făcut-o grămadă meciul trecut. Ai făcut-o pe măta. Da, am făcut, bai, e slab. E slab. E slab. E slab. Faci live Faci live din pe cartoful ăla, aștept să vină cu NT. Bă, puteți spune pauză. Tu realizezi că eram cu colegul ăla de cameră la mine acolo? Da. Cu ei, eram cu colegul de cameră, se uita ăla ca prostul la mine când o jura. 3 player sus, atunci au murit. Dar mereu, nu când înșirai așa. A mie nu nimic. Și mai începea să tușească câteodată și murea de râs și prostul ăsta râdea continuu. Nu mai pot. Eu stai un pic, vreau să aud și partea aia când vorbeam, că dacă nu vorbesc eu degeaba. Da, ia vezi, a început meciul? Nu. Nu, mă, nu, n-a început, hai de aici. Au murit 8. Stai un pic. Dar n-am văzut cine a murit. Mă, că ne uităm, stai înșit. Ia, dar era mai tare videoclipul ăla când era cu la mine player Bloody. Îmi plăcea că vorbeam eu gen. La mine player Bloody. Sper să te sinucizi. Eu? Poți că vin la medkit-ul lui Bloody. Eram acolo, venea să plâng. Ești prost, da bubui, postezi, ești prost, da bubui, să mor eu. Aveai player sus, atunci au murit ăla Kodak și tu vii la medkit. Ești prost de bubui. Sinucizi, Bloody. Ești prost, au moarte. Dar vezi că ăsta era pro player, bă. Auzi aici. Postezi, du-te de aici cu tatăl, cu tot, du-te și o moarte că ești prost, da bubă. El e 36 și iese la medkit cu aia, cum să vezi că prost? Da. Da, follow. Asta, da, de asta ziceam eu. De unde e intrat? Nu ești nimeni, nu știi. Cine te crede?
Păi nu l-auzi, mă, ce pula mea. Bă, dacă stai cel mai trist din parte, noi ne înjurăm la mișto și ăsta vine ca să comentezi. Băga mea și pula în rasa, mă, cine te crescut pe tine, băga mea și pula în cine te iubești și cine se mai joacă cu tine de acum, băga mea și pula în ce iubești și măta. Aoleu! Bă, dar ce le dădeai așa cursiv? Mă, că iar nu mai am timpul! Plângi, Daniel! Da și mie double, dar repede. Băi, ești prost să mor eu, ești prost rău de tot cu rasa mea, de prost. Amuzantule, mi-aș trage pula în gura ta. Și-ar dori. Mamă, dar îmi pare rău că n-a prins videoclipul ăsta. Mamă, mai știi, mă, că l-am făcut pe ăsta. În decembrie am She done made some plans with my dick. Ay, she gon' hit on my dick. Ay, sitting on stand on my dick. Ay, she gon' hit on my, she gon' hit on my, she gon' hit on my dick. Ay, she made some plans with my dick. Ay, sitting on stand on my dick. Ay, using no hands on my dick. Ay, she made some plans on my dick tonight. I'm going in tonight. She acting like an thicker than ND brick. I'm at the point of 6. Measurements was in the 6. I like a side of the pickup. I just got more than brick. Glume de unchi. A apărut și Teodor Plamadă pe acolo. Ia. Mi-a plăcut asta. Maybe not today, maybe not tomorrow, and maybe not the next month. Pero only one thing is true. I will be champion one day. I promise. I promise. Dar a cui era gameplay ăla? Al lui. Al meu. Oh, bun. Hai să ne uităm. Ultimul și îl pun eu pe ăsta. Mamă, am cheat-uri cu aia, ești nebun? Am cheat-uri. Îmi place prea mult. Cui e dat de lui? Păi da, eu îi dădusem 3 hituri de are, 33, 33, 33, eram... You're fucking trash. Get the fuck out of my game. Suck my fucking Mă, cât mă jucam atunci, nu știu, mai știu, 4-5 sezonul era. Da, asta e cel mai decăcat clip. Bă, eu nu știu cum eu nu știu cum am bubuit clipul ăsta, că e cel mai decăcat clip pe care l-am dat din greșeală, am făcut editul ăla. Cel mai prost clip de-al meu. Sensul vechi. Hai, gata. Are pampa acum. Bă, let's go! Let's go! Ai pampa albastră din motor la mă! Mamă, dar ăsta e cel mai bun sens. Mamă, dar n-am făcut doblii cu bombe. Mamă, coaie, cu o rotire de aia mică, făceam direct cu 36 de grade și dădeam toate mișto, pișeam pe voi. Dacă nu eram eu să zic să schimb sensitivitatea, te jucai și acum cu aia așa. Da, și era mai bun. Erai mai bun ca mine sau decât tine? Ce sensitivitate, mare sau mică? Nu aveți sensitivitatea cât casa, bă, ești nebun. Eu tot chapterul nu m-am jucat cu 1000 DPI și 28%. Bujo. Bloody really. Acum ultima oară mă jucam 800 cu 8 sau cu 7. Aia, dar păcat că și-a șters bloody videoclipurile alea, că mai dădeam și ori aici. Care videoclipuri când dădeai tu aici, bă? Știi de ce nu înțeleg? Voi de ce nu mi-ați postat mie rage-urile, că erau cele mai amuzante, ever. Că eu nu le salvam, că nu aveam cum. Și eu nu filmam niciodată. Că nu foloseam. Nu făceam clipuri. Scuze-mă, mi-am mintit acum, stai un pic. Da, și ăsta are clipuri multe. Nu, dar e unul care...
A, bă, Rambo era cel mai bun dintre toți. Hai că vin aici. Și pulai mulai. Spalaie, molaie, neora ce ce moraie, neu. Stai lu gudă la molaie. Ce faci? Hai, gata, hai. Dă un pic mai tare. Sau nu, las, dau eu. Spalai mulai. Spalai mulai, nu cu ce cât mă murai. Eu nu știu versurile cu aia. But it's such a low number, they're just trying to get ahead of a lot of the rest of the Bă, team. sex. They can easily try to look back. A murit Zandi, bă, cred. From the high ground, there goes Duke trying to poke a couple of shots. Oare? Finds some good damage. Poate n-are surge. As well, going to be above the damage threshold, so once again they can find a way to kind of rotate Mașini, dacă nu ne-am uitat și noi. Păi scuze, mă, am vrut să rod un pic. Da, dar acum n-are farmec. Am făcut ceva like-uri la video. Auzi, Pluti, dar tu acum pe YouTube ești live. Dacă faci multe like-uri, apare recomandate? Da. Păi și cam câte? Vreo 10 cred că sunt la recomandare. Eu mai am câteva conturi. Dar hai să mai dați și voi. Nu mai aveți alte conturi? Bloody, vrei să-ți dau like de pe contul lui bunica mea? Dă like de pe toate conturile și poate iese ceva. Hai că dau. Dar nu, ideea e că nu te găsesc. Că las că dacă scriu Bloody Banditul, nu cred că te găsesc. Ba da. Eu mai am câteva conturi. Dar hai să mai dați și voi. Atunci scrie Bloody cu 0 la video. Hai cum mă bag pe alt cont. Ne uităm la asta sau? Ne uităm, mă, dar eu sunt pe telefon acum. Bloody Bandit. Da, te-a găsit. A, s-a abonat, de-aia te-am găsit. 6 acum. 6 mai dau. Da. Da, mă, cum mai dau. Mai am 3-4 conturi. Hai. Mai dau unde e Zandi? Do they know he's weak? That is the biggest thing, because if they know he's Unde s-a abonat la tine, cred că trag pe toate conturile. Păi, pe fiecare cont pe care intru s-a abonat. Let's go ahead and jump into Bad Sniper and Noah Riley right now. They're starting to eye up the competition on the other side of the world as well. You can see they're just looking, but hey man, there's something about these extremely healthy Noah Riley cu cine duo? Și pe ăsta s-a abonat. Bă, aia cu cine e duo Noah Riley? Că știu că e not bad sniper, dar cum îl cheamă? Bad sniper, nu știu. Păi da, cum îl cheamă? He heard Fab shields get cracked by Storm Surge, and he immediately looked that direction. Bad Sniper and Noah Riley coming out with a vengeance here in game number 3. Right around the corner, though, you got to watch out. Cammy and Seti is there, but back on board this fight where Malapuka is still alive by himself. Jason Basil, they're trying to attack right now, but Malapuka doing a good job trying. He's doing everything that he can. Pressure from so many angles. Is he going to be able to escape? Let's see it go down. Jason Basil having an incredible win rate. These close game battles in the early zones, and look at that. All of a sudden now they add to it, padding the stat, making it look nice and solid. Clicks and Duke thought about it. They say, no, OCE boys, you got it. I'm getting out of here. And that is so much respect because they are so far below the surge as well. They could have easily stood there and fight. They need it more than anyone. And as to, oh my gosh, our game leaders, Seti and Cammy, are actually below the surge. This is so bad for them. They just need to be able to find a position front side of zone, but they think it's the less travel, but there's so many teams in front of them. Sandy și joc, bă. În viață? Da. Dar și-o de That's Bad Sniper. He was shot by Cammy. Box to box. He's knocking on the door. He wants to finish this one off. Inside of Storm. Nobody really having HP to kind of regenerate. And Cammy and Seti go down. And Bad Sniper gets their represent for France. They're taking down our Polish duo alongside Noah Riley as well. Way to do it there. Switzerland has to be happy, but let's jump on over
to Rezon, who is, of course, representing for the EU side in Germany. But let's see it. Aqua looks for something. He's got Duke in his sights for Duke. Claps back, and Aqua's hurt. He loses reason, but Aqua manages to find a 2-for-1 special and cleans things up. Because getting chunked out by the zone. He had 2 players hot on his heels. It's not the exact position you want to be in, but these guys can show up at any moment in any game. But for them, they're down 3. And 1 shot, 2 elims, a very rare occurrence. When you're that good, you're that good. That is true. Here's an ass ping. Cine PewDiePie? We already know. Now, their biggest problems are down. They're out. Keto's in. Cine scopie ea, măcar, că-i bat. Here they are, looking to continue to hold their position. They're 100 above the surge. They are just around that top 5 position leading into game 3. What is almost the halfway mark of the competition. And Brazil could not be prouder to have them representing here. Jumping on board. Kebab is already down. He is out. Chimp's gonna be able to get 2 more points for himself. Storm Surge blocks. He has no shield. He has no HP to regenerate. Just 50 HP total left to his name. And those 2 launch pads. But that's also what worries me, is those 2 launch pads, because he has a far rotation to go, and he's going to have to probably use both of them with short pads in order to get there. That's right. He's looking to go ahead and make that move. There's nothing in front of him. Meanwhile, Miro and Bugha, decisions for them as well. How do they want to move out? They hear the launch pad go off. They say, hey, let's save ours. Come up here. Let's go ahead and recycle that. Can they find it? There it is. They do get it. And they go in the opposite direction. That is the difference in strategy. Miro and Bugha go right. Closest way of least resistance directly to the zone. Wax stood far left. And that probably would have been the saving grace, because he ran into Aqua and Freeze, who immediately took him down. His threats is going to fall. Pablo gets taken down to Brazil's Ketos. Alex going ahead and taking down TSM Reed. So much action going down around the lobby as Bugha and Mero trying to find that sweet spot. Because you know as well as I do, as long as they make it to end zone, those eliminations will naturally present itself. This is a team that has struggled in the early instances of the chapter this season, but they have managed to find their way into such a great position. But now, let's jump on over to some of the GOATs, Vino and Queasy, 2 elims already poising themselves up for an excellent game here. Near max material, so they have to be coming just off of a fresh refresh right there. Quite literally bounce them back in the game. And man, you don't see this very often, where it's your drop spot. Dar și ce trebuie să pui tu în titlu, poate prinde. Pune semnul ăla, cercul ăla roșu cu live, Fortnite, FNCS. Suntem la FNCS. Da, pune și tu altfel ca să fie mai interesant. Acum live și joc live. Na, dar nici nu știu cum să pun. Nu cred că merge. Sau nu știu cum ce te scriu în chat. Ba da, semnesc clamării, title, parcă. Păi de-aia ziceam, să-l pui, că așa e aiurea titlul. Stai că caut eu un pic, stai un pic. Dar n-are rost, mă, oricum, dacă vrea cineva să intre și așa, nu-i neapărat. Da, mă, da, vede un titlu mișto. Eu zic că visul Blood este să devină streamer, mai bun. Uite, view party la Fortnite, ca Liu, așa. Să fac content ca lumea, și să am câștigă. Da, dacă nu investești, n-ai cum să ai. Ia, Zandi și cu Joe, ia vezi. Bă, Zandi, ce faci? Ia. Towards this end game, because you go into the wrong box, the wrong time, they're going to take you out, and they're just trying to Ceva să intre peste Thomas. How far to go as the shot's going to be fired and landed onto Hen, who's dropped down to about 50 HP. And with that, you see other teams taking notice, and they're also putting that pressure on. Îți dai seama ce bun era ăsta, dacă era cu pump, gen. Turnul ăsta. Zagu and Marine, who are just coming out and literally reaping the benefits, taking all the spoils. Edgy and Acorn have high ground right now. What in the world? An excellent game. 1 second place finish, leading into game 3 in such dominant position right now. Yeah, and I was one of those people last season saying Edgy can do it on NAE's trying to be the 2 region champion.
Dacă i-am scris Bloody, uite așa să spui titlul. Nu știu, dar îți dau și pe Discord. Ce-am murit cu Easy. Dau aici, uite. Bă băieți, hai, uitați-vă că e în game. Dai mult! Acum eram la Bloody pe live, mă uitam la Bloody pe live. Nu știu, dar am murit să Quizzy și n-a avut nimeni nicio reacție, ești de mult la cap, adică Quizzy. Bine, gata, scuză-mă, Quiz, pare rău. Dacă tu vrei să momentul, comentez aici. Hai, comentează, Cristian. Nu știu să le pronunț numele la ăștia. Mă dau bătut. Am ăștia Ia uite, Aqua e pe full low cu conselul lui Rezonei. Se gândește să dea ped și îl dă. Îl dă, sigur? Da. Reaper tarpul ăla de toate zilele. Una la dreapta. Nu schimbă layer-ul. Gata, mă, Cristiane, mai așa, gata. Prea bun comentariu. Se healează amândoi aici. Mamă, ce tensiune. Jocul Zanti pe high ground. Oh my god, băieții! Românul nostru! Haide! Haide, jocul Zanti! Îi vedem aici într-o situație foarte dificilă. Încearcă să ține high-ul. Buga bagul medkit în baie, cum îi place numai lui. Rezon încearcă să ia high-ul, dar știe că bossul e pe high. Și e greu cu ei. Aqua face o schemă de o să încerce să ia high-ul. Ce prost! Încearcă să caute un layer cât mai convenabil pentru el și cu echipierul lui. Trece full low, dar nu prea e așa bun. Gata, Cristian, e gata. De ce mă face să comentezi? L-am comentat. Nu mai gata. Nu mai vreau. Nici anonim pe aici se trecoară printre build-urile alea de lemn. N-ai zis, mă, Cristiane, că gata, te rog. Bă, lasă-l, mă, în pace, mă, morții tăi că-ți dau bloc. Bine, gata, nu mai zic. Ascultă-l pe ăla. Zi, mă, Cristiane. Nu mai zic. Zic că mă doare măseaua, zi acolo. Fără Cătălin că mă doare măseaua, zi acolo ca să nu uit. Nu mai zic. Zi, mă, zi. Mi-am pierdut motivație. Hai, zi. A murit buga, ce să mai zic. Hai, Zandy, hai, comentează pe la Zandy. Hai, te rog eu, comentează. Nu mai gata. Mă, te rog. Mă, Sandy! Sandy este pe high ground, încearcă să-l țină cât mai mult posibil până situația de 2 la 2. Băieții pe aici se omoară. Oh my god. Dacă câștigă meciul, primește interviu, gen. Mamă. Avery, bravo. Avem chinezul ăsta mic de 12 ani. Mamă, Zandy, deci Zandy n-are cum să nu ia locul 2 măcar. Eu vreau win-ul, dar e cam greu. Ia win, bă, nu e greu, că are high ground, bă. Ah, easy win. They have the high ground. Hey, this kid is trying to get the high ground. What the fuck, Romania? He is cranking right now, 90s. Zandy, 200. Zandy, pushing. Mamă, câte splash-uri are Zandy. Și de aici putem vedea că această finală este foarte frumoasă. Ăla e unul viață. Hai, Zandy, dă-i un Ia-sia, coaie. E copilul ăla blond. Este, mă, bravo, mă, băieți. Ia uite-i. Is an incredible way for them to go ahead and make a statement today. Yeah, incredible indeed, because it's all about consistency, not necessarily getting a victory royale in every single game. If they can O, te Bloody, 13 like-uri. Dar schimbi și tu titlul ăla?
De ce? Cum nu poți? Oh, păi ți-am dat titlul mai bun decât ăla, nu găsești. Să laud cum vorbește. What a treat for us to really dive inside the minds of these players, right? To understand what makes them tick and how they find the success. Kelly, please give us the update. Ia daci. Joined here by Z, Andy, and Joe. Everyone make some noise for our Game 3 winners. Are dunk-uri în picioare, Sandy. Dunk low is beat alea. And then you guys had it. How were you able to take it? We just fed it up and cranked 90s to the sky limit. It was absolutely incredible. Not only did you get the VR, but you also walked away with 9 eliminations, I believe. Is aggression a big part of your play style? Yeah, we want high just spraying down gang kills. So from now on, are you guys going to be going through every game? Or is it mostly circumstantial? Lasă-mă. We'll see. Yeah, and how are you feeling about the remaining 3 games today? Feeling good after our game now. As you should be feeling good. Everyone, one more time, make some noise for these two right here. Thank you guys for joining me. Enjoy your break, and we're going to be heading on to the desk. Zici că e drogat, celălalt zici că are handicap mental. Adevărat. Da, bravo lor, fără Caterinca. Bravo, bă. Thanks. Tu la ce te uiți, mă? Godi? Aveți rămare de la fold dacă se întâmplă ceva? Ia. Aoleu, ce? Așa mult? Ce normă e boșorul prost ăsta. Lasă, lasă, să ne uităm, să vedem ce, că mai ții, o să ții pe el frumos. Rage de la. Mamă, câte lai curare, nebunul. No, lasă că e. Vai de capul, stă în rulotă. Mai înjuri tu? Dar n-are părinți? Are, mă, stă în curte la el, în rulotă. Ca să nu mai deranjeze pe lui, așa a zis. Da? Și a tras cablul din casă, da. Că țipa prea mult, că nu știu ce. Și aici am mai făcut un kill pe drop. Pe cine a văzut că nu i-am văzut numele să mor eu. De-aia se critizează așa el. Dă pe hai, 5-6 de build-uri. Joe are multe build-uri, nu le-a consumat deloc. Că n-a consumat deloc, mă scuzați pe mine, se mai chioră. Thomas AD. Se urcă, stă numai pe hai, nu pleacă de pe hai. Nu dă drumul la hai, tă-ne clintim pe hai. Tă-ne clintim pe hai. Nu-i face nimeni felul. Dar ce-ar fi vrut să coboare, să urce? Și lasă, nu știu dacă l-a bătut, nu, spune că l-ai bătut, spune că l-ai bătut. Nu, vă mă, că se blochează serverul ăsta, băi. A, păi uite mă, e pe replay-uri, mă. Vezi? Pe replay-uri la fel de nașpa e. Nice. Joe l-a bătut pe Avery din aer. Hai cu rezonei, dar nu-l bate parcă. Și l-a bătut și pe ăla, nu l-a bătut, a furat altul, băgați-i piciorul în ei. Și kill. Hai că kill. Top 3. Toată lumea e duo, chat, toată lumea e duo. E prost copilul ăsta. Uite-l ăsta, îl dea crank. Mama, i-a dat bucată, i-a dat 130 aici la potul, l-a liniștit. Asian, prost. Și ăsta rămâne ultimul, nu? Parcă. Dar chiar dădea crank ăla, dădea, făcea acolo. Alpaca zapada. Dar cu ce skin-uri joacă Zandy, nu prea-mi place. Joe l-a bătut pe chimpanzeu. Mă uit. Și dă ceaguri. Aici, 3, 2, 1. 9 kill-uri win. A fost bun meciul. 50 de puncte doar meciul ăsta. 50 de puncte, toată lumea spam. Mai de capul meu cu aici. 50 de puncte, doar meciul ăsta, 50 de puncte, un win. Al treilea meci. Ia vezi pe chat. S-a zis. Ce zic ăia? Al treilea meci win, s-a zis și așa rămâne. Mamă, ce skin șmecher are asta. Altceva nu e voie. Nu e voie altceva, chat, nu e voie ce se întâmplă. Hai de la Fortnite să vedem clasamentul. E win și așa rămâne pus. Ah, cred că la, nu știu, leaderboard. E locul 3, mă, cică. E pe 3? Da. Azi Eric.
E de pus în ramă un... 50 de puncte, chat, 50 de puncte. Fortnite. 41 din placement. Hai să vedem interviu. Ce? 41 din placement. Da. Și la un cash cap înainte de 25. La duo, da. Ce pula mea Păi da, la duo. am stricat. A, păi uite aici putem să vedem și noi. S-a urcat albă ca zapada pe stela aici, ok? Uite-l, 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 uite-l pe bossul nostru, ia uite-l. O calitate mai proastă pe YouTube, dar n-avem ce face. Uite cât era de concentrat, uite cât de concentrat era, ești nebun. Liviu, dă-te numai ta de prost. Stați un pic să închid și asta. L-a bătut acolo pe cimpanzeu, cum v-am zis. Aici nu mi-a plăcut, s-au băgat după ăla așa. Aici s-a oprit și a dat un ceag imediat, el facă pol pe Joe. Vreau să văd cum a făcut, vreau să-l văd pe camera cum a făcut. Nu cred, ești nebun! Până și, ci că până și Mongral ține cu ei. Mamă, trebuia să ne uităm la Mongral pe live. Da, bă. Oare ce reacție a avut? Bă, dar nu poți să derulezi, nu? Ok, da. Ba da, merge. Are ultimele 30 de secunde cu aia. Ce-o fi zis, cred că Mongral. Mama e Andy. Dai for pique. De ce zic ăștia la mă? Ce ziceau? We've seen some crazy changes, right? I mean, we went into it kind of having expectations. We thought, you know, we thought these teams were going to do. But you also walked away with 9-11. But have really quickly seen from the start. That's what you love to see, though, right? In an international Dude, we can't even hear him. I know. All over the globe. Do you think Zeke heard him? Because it didn't sound like he heard him. No, I know. They just try to play it off. I think so because he's closer. Now that everyone can hear you, I'm feeling great. One more time, make some noise for these two right here. No. Yeah, we walked away with 90 to the sky. And then you guys had it. How were you able to take it? We just fed it up and came 90 to the sky limit. It was absolutely incredible. Not only did you get the VR. Oh, sunt Adidas și ăștia 70 de lei, mâncați și grătă de New Yorker. Care? Aia lui Zandi. Păi și care e problema ta? Cum? Care mă, ăla Nike-urile alea? Da. Cum să fie 70 de lei? Da. Sunt vreo 600, 800 pe acolo. La New Yorker le găsești ieftine rău. Păi mă, el avea Nike-uri în picioare, Zandi. SB. Dunk Low SB. Asta nu mai. Și Joe nu știu ce avea. Oh, ce tare se aude asta. O sunteți bandit, nu știu de ce. Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Acum e al 3-lea meci sau al 4-lea? Al 4-lea, nu? Începe al 4-lea, da. Cred că într-un sfert de oră începe. Auziți montaj aici cu hoțurile, banditule. Banditule. Mai vrei de la început. Te-am văzut iubire, te-am văzut și mai văzut. Și tu doar cu o privire mai vrei de la început. Da, hoțule, hoțule, banditule, spune-mi ce-ai de gând cu mine, că mă îndrăgostesc de tine. Ești pe gustul meu, iubire, nimeni nu mai e ca tine. Iubire, iubire, ce mult te iubesc. Dar cele mai multe vizualizări ai făcut la ăla cu Marian Florin? Ce spui? Cele mai multe vizualizări la ăla cu Marian Florin, nu? Nu.
De fapt, da, ăsta e pe locul 2 cu Bloody. Dar asta nici nu mi s-a părut amuzant. Nu e așa. Nu e amuzant deloc asta. E pentru copii, gen. Îți mă ăsta de. Vrei basket, trage-mă de basket. Hai uitați la ce bine trag pe Valorant. Eu vreau la... Eu vreau ăla cu Maria Florin. Ăla de 50.000. Ce spui? Ăla cu Maria Florin, ia bagă-l. De 50, ăla are. Luăm de 2 ori, băieți, da? Vă întoarceți? Ba da, taci, bă, din gura ai bazucă, tu nu mai comenta. Mereu știi tu mai bine. Te duci în aer, rămâi, te duci un pic în față și te întorci înapoi. Am și eu multe like-uri la comentariu, am. Întoarce-te. Da, să-i de ce n-apară. Le-ai de 2 ori. Am câteva sute. Și eu. Nu pot să a zis el mereu și tu mai bine. Da, mai știu. Am zis eu bine că a știut el sau nu știu ce am zis. Dar de ce mă așa? Da, pe ăsta niciodată n-am știut câte ne-am avut. Dar de ce mă așa? Eu zic că 30 ceva. Are 37. 37? Da. Ia uite și pe asta. Aveți grijă la trecut spre. Vezi că se ia sus de tot. V-am și zis. Hai mă, chimișoare. Chimișoare. Hai mă, dă-l morții lui de joc, chimișoare! Îți și zic să ai grijă la fucking spray, ține pereții ăia putemași pe ei. Ce faci, bradere, dormi? Bradere. Și el avea 40 ani și el a 12 ani. Stai un pic, că mai aveam eu un videoclip. Ce ciudat, bă, ce ciudat. Oh, stai un pic. Bă, vreau să vă arăt cel mai prost ăsta videoclip editat de mine. Că știți că Bloody, mai știți videoclipul ăla din Yama mea, când zice Bloody am pula în gură bre, nu? Așa. Am luat cel mai bun clip al meu și l-am editat ca un căcat și am pus la fel. Ca și cum Bloody s-a enervat pe mine. Am tăiat sunetul ca prostul. Am dat clipul. Ia-mi pula în gură, bre. Ți-a plăcut? Cu hand, thank you. Uite, de asta aici, ce era mai șmecher. Mă, dar ce l-am pișat pe fraierul ăsta? Pe Bloody. Ia și clipul ăsta pe Daniel Real, să vedem. Ia-mame. Așa, să zice mai. Te-a pișat trogloditule, plângi Daniel, mai mult nu ai. Que parada louco de predeiro, parado. Oh. Mamă, ce bună lucrați. Receba, caralho! Ia uzi. Video cu catafonă, dar știu. Videoclipuri, bă. Aici când... Ăsta. Mă duc până la baie. Bine. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Ai, merg, merg. Gagico, Gagico, hai să te învăț. Gagico, Gagico, ce înseamnă răzbăț. Te uiți la mine ca la... Ai Bloody să-ți arăt niște manere bune.
His aggression. Ia-mame, ia-mame. Ia-mame, ia-mame. Uite aici, manea bună. Va lua frigul, vă dau focuri, sunteți ultimele locuri. Învățați ca să donați, dacă vreți să avansați. Va lua frigul, vă dau focuri, sunteți ultimele locuri. Învățați ca să donați, dacă vreți să avansați. Ce postează asta? Păi da, e și el acolo. Ce vrei să postezi? It's sold out. Trebuie nașpa că nu zice next match starts in... Știi? Hai, zice-mi ceva amuzant. Vreți să bag? Ce vreți să bag exact? Că eu nu știu ce prea să bag. Ce pot să bag? Ce? Nu știu ce să bag. Dacă vreți să bag ceva. Uite, Bloody, mi apar live-urile tale la recomandate acum. Bine că ați dat like. Nu știu cu aia, nici nu știu cu aia ce să pun. Nu știu ce să fac ceva până începe meciul. Bloody, mai ești? Mesaj? Ziceți mă ce vreți să pun. Nu știu, n-am nicio idee. Nu știu. Ce dracu. Postările mele sunt boring, cred. Mai las acolo să vedem. Nu neapărat cu sonor. Dar la Mongra, nu știu, poate face ceva interesant. Stă ca prostul sus și încordează mușchii. Bă, da, Bloody, te uiți la videoclipul ăla de 30 de ani. Ia. Ma... 5 ani. Și eu atunci aveam Xbox One și filmam orice gol dădeam. Șmecher din kick-off sau de astea. Eu aveam FIFA, nu mai știu, 19 cred, sau 18. 18. Când aveam 60 de Hz cu aia. Și ce voce de prost aveam. Eu filmam FIFA 18 pe Xbox. Filmam fiecare șut. Eu am făcut și serie cu FIFA 19, cu Mafia 2. Dacă știi Mafia, spune-mi că știi ce e Mafia. Da, știu. Dar nu m-am jucat. I-am aici Road to Glory. Nu m-am jucat Mafia. Aoleu, ce lagă, dus morții mei. Eu am făcut și serie cu FIFA. Uite, vezi titlul. Ăla e titlul bun. Ce am scris eu acolo în comentarii. Trebuie să-și pună titlul ăla. Mamă, ce bine se vede asta. Ia de pe 4K. Sau e? Mamă, cred că moare. Mai bine 2K, mai bine 2. 2K mai bine. Așa. Ia. Ce e asta, mă? Fortnite pe Xbox Da, ce bine se Series vede. X. Mamă, Stark Industries. Mamă, Stark. Bă, ce... Sezonul ăsta am spart și un monitor, dacă o vine să credeți. Cum trebuie să spargi monitorul? Așa, i-am dat un pumn. Dar nu i-am dat tare rău, dar să spart. Cristian be like. Nu, de că i-am dat o stângă, l-am lipit de perete. Pare mișto. Sezonul ăla cu Stark-ul. Îmi plăcea mie sezonul ăla, dar... Și-a șters Teo BB-ul prostul ăsta și-a șters live-urile. Mai are un cont, mă. Nu, pe ăsta avea conturile. Nu, cu aia e pe... Mai avea un cont. Sultanul Teo BMW sau? Nu. Nu, ăla e un... Două persoane diferite astea. Ca niște Teo videoclipuri. BMW e de treabă, nu știu. Teo BMW e chiar top.
Și Sultanul e top, dar e mai prost. Dați că mai era unul din grupul vostru care se joacă acum Wager. Stai că să-l caut acum. Cine, mă? Într-un server. De când Cred că e. N-am avut niciodată unul. Nu e adevărat. Stai un pic, să văd cum îl cheamă, dacă e cu voi, că nu mai știu. După nume așa. Nu cred. Auziți, bă? Uitați-vă la asta, coaie. Ia, stai să schimb partajare. Banditule, uite-te și tu, coaie. Stai un pic că mă uit și eu, dar stai. Stai un pic că nu-l găsesc. Bă, Nu mai știu cum îl cheamă. Zenzi, nu Space, nu. Nu, stai că l-am aici în serverul ăsta, trebuie să fie. Antox, nu? Nu. Nu. Tombo. Da, ce cu el? E cu voi, a fost, gen, era cu voi? Vă jucați cu el? Serverul cu el. Tombo ăsta se joacă Wager. Da, masa. Și am crezut că... Uitați-vă la asta, coaie. Ia. Mamă, m-am jucat și eu jocul ăsta, dar nu... Ai văzut, bre? Da, păi și acum n-a închis live-ul sau ceva? Nu. Nu primești nimic? Ia, bă, a început meciul? Dar se uită și mitul la ăsta? La ce? La PPSS. Coaie, am dat partajare cu un videoclip salvat de mult. Am crezut că era mai recent. N-aud. Like, what's this? This is so alien to us. I think what's interesting too is I've seen a couple duos now. It's like, hey, you look over, they got like 5 elims, but they still don't have what it takes, right? They're out of ammo. They have no heals. Eu sunt pe live mereu. Why is that? If we're capable of finding Nu 5 știu, eu m-am lăsat eliminations on a deschis. stage like this, Că poate... Eu ți-am făcut like-uri, acum lumea dacă nu intră... Types of engagements that you can encounter during a match, right? It could be early game engagements that staggered out and lasted a long time. We have Merstash and Malibuka going against Tayson and Chapix. I mean, those two duos alone are literally titans. Păi când ieși și te joci ceva, îmi dai mesaj și intru și îți dau like. Finish an engagement, you lose a lot of materials, you lose resources, you lose shields, and even if you end up coming out on top from that engagement, you've already used everything, and it's difficult to come back from that. And of course, I mean, look at the lobby, right? Let's just take a look at it because Dar vreau să văd clasamentul ca lumea, cine e 1, cine e 2, că asta nu știu. Nici nu știu cine ar fi. 50 shield refresh. Don't even worry about me. We do have Kelly standing by, friends, over to you. Dați ne uităm pe clasament. Apare aici? Da. 3, mă. La 5 Deci, Venochizi, nu pot să cred. Totul în gură de pitici. N-are PR. Cine e 4? N-am auzit de ea. Și Venochizi ce meciuri au? Uite, bă, Bloody, ai dreptate, bă, sunt alte conturi. Sunt alte Păi conturi. ți-am zis, mă, că sunt alte conturi. Ia zi, ce meciuri au Venochizi? 5, 4, 21. Pe locul 1, mă. Locul 5, locul 4, locul 21. Meciuri bune. Hai și, dă-i full screen. Let's go ahead and just pick things up and get right to Game 4 is underway. The players are already landed off the battle bus. If you were walking around, take a Măcar acum ar trebui să-l arate și pe Zanti mai mult, dar win acum ar trebui. Taking down Vortexers for the first elimination of the game as Scented trying to put shots on into the distance. It does look like Cole got a knock onto Pars. A murit Pars. Nu știu ce era. Guys have been battling all weekend long for that contested drop spot in the Middle Islands. And with Pars dropping, Raze has the world of pressure on his Aici e shoulder. bătaia, aici ar fi cea mai mare bătaie la spawn. Cel mai bună echipă aproape. Dar unde sare Kizi cu Veno? Despre? Quizy cu Veno, unde sare? Bă, da, Sleepy acolo. Ei, sunt cu Chapix, unde sunt? Acolo. Nu, dar unde sunt pe tabelă? Departe.
even Sagu and Marine here from Team Alba representing for their entire region at the Rave Cave. Cine e pe ultimul loc? Huge. You got Și deja mai cunoscuți. Stai să înceapă X38. Luckily enough, this is one of the biggest POIs with a ton of loot to go around, and you're kind of seeing not too many early game fights going down over there. Kitos and PH Zin. Mamă, dacă dau win și meciul ăsta ar fi pe spate, Zandi. They've been doing so consistent lately out of this drop spot. Bă, nu win, dar măcar 120 de puncte cred că ar fi ok, nu? Da. Sau nu știu. Are 80 acum, mai stă meciuri. Ba da, mă, 120 de puncte măcar. Prima zi. Asta se pronunță Merjin? Merayan? Ma. A free position by any means. You have Retake and Crew up above. Zandy and Joe, who have just taken home a huge moment and win for themselves, are now poised up at the sign-up station just south of right now, even though they have uncontested drop, it almost makes me wonder with the zone kind of being towards the northeast de 5 secunde l-a ținut. De dacă n-au contest. Mai zicea 2 cuvinte de el. Last game against Buzz and Looter, trying to have that repeat success here in this game, but right now this is O să-și agriv Zandi dacă... Bă, dar oricum ăla, Vadel cu Giannis. Le-au dat grip meciul ăla. I-au bătut. Și după a murit și Vadel pe 19. Elims are the name of the game for Larson and Smite, but this is where they have built their reputation, fighting in the early game, managing to get so much experience being contested season after season. It started way back north where Vino and Queasy are, but hold up, Larson finds one, the trade is good, and Smite gets the other, and down goes OCE, Muzz, and Looter. That was a fantastic play by Larson, reading him like a book. He's on the stage and got an elimination as Mr. Savage strikes again. Onward goes down. Baka has to go ahead and figure out what to do next as iDrop's trying to get those angles. Right now, they're just trying to alleviate the pressure, but the Brazilian duo that you're talking about, King and Mr. Savage, they're looming in the distance, waiting for that perfect moment to strike. And that's right. This is such a huge opportunity. Now, remember, they land just west of the Chrome Jam Junction. For them to come in, sweep things up, could change the story around. There it is. They open up with a couple tags, but iDrop gets to the loot first. He's got the refresh. He's got a little more material, and you have to assume King and Ed are just a little bit more positioned and ready for this, but a good defense, a good bluff is all you need here to back them off, and it is going to be enough. King and Ed don't get to show us what they're made of in a clean 2v2. Another team's kind of floating in towards Chrome Jam. That is the Asian powerhouse. But over here, towards the islands, towards Mighty Monument, you have the FNCS, NA West champions, trying to have that repeat performance in game number 1. That's Basil, that's Chase, that are under pressure. High ground is seemingly right now cemented to the PSG TNA duo. Now Yumi is very solid. Cool's gonna find Jason to feed there. It's up to Basubai and South. Basil has no teammate to work with here, and he is trapped inside this stone build here. This is a very tough tower to play out of. Awkward positions to build, and the terrain gets extremely weird. He does drop a few layers, but there's only 2 exits, and one of them's cut off by tons of enemy territory. So look at this. He goes out the back, the window's there, and that is that game knowledge kicking in there. Yumi and Core looking so solid. This is what they do on a day-to-day basis, isn't it, Jacob? Yep, this is exactly what they came to do here with that stunning performance last season. Even though it was a 2-day competition, they ran away with it on day 1, and when pushed into shove, they held on to it in day 2 to take home that crown. But you can kind of see the Brazilian duo slowing things down just a little bit. They thought it was going to be an easy third party on Mr. Savage and Baka and On1, but it wasn't as easy as we thought. Definitely, and of course, plenty of highlights as well. Let's get caught up with how this played and unfolded. So On1 just gets snuck up on there. You saw all the chrome builds. He says, no, I'm not going through that. Aici, cu Belusi. Uite, cu măzga asta. Asta e copia lui
iDrop was kind of talking about. He said, I've been dropping here for 12 months. Right. I'm ready to fight. I'm not splitting loot. I came to take what's mine. And he does it game after game after game. If they can keep up this type of consistency, mix that with an opportunity to take the end game, this is a recipe for a duo that can catch fire at any moment. Because you got to remember, one of the last in-person events that we had, not the last one, but one of the last. E vreo pro player care a murit? Eu, parcă nu sunt acolo. Scuză-mă. Four different regions are currently in the top 10 records for an international event in Fortnite. Double-edged sword here where you expose yourself, but you just open up the entire terrain before you. Da, am înțeles ideea. And PH in here looking absolutely phenomenal. They have more eliminations against players inside the top 10 than any other duo, just showing us exactly what they are capable and made of. This is literally the story of them on their region as well. They consistently take out teams at the top, and that is perfect preparation for a lobby like this, because you got to think the Brazil region, they're fighters, they love to fight, and right now they're playing against the best, and it's working out. Let's talk a little bit about this zone for a second here. For the first time now, we see a little northern Ăștia nu-i cunosc off to the pe east, so we niciunul. get another kind of shake-up. So the last time we went to Shiny, it didn't quite work out for Vino and Queasy, but what we did Nici see pe was ăsta. that Uite, they were Pepo Aino. E un asiatic ăsta, cred. And now that we know that, it should be the same story. But let's get on over to Lustrous. Cine de asta la 90 de grade cu aia? Cum? Mă! Rudy, tu vezi cu aia? Bă, fix 90. Dar depinde de binder, mă, că eu dacă mă pun la 90 nu mai pot să construiesc deloc. Gen, depinde de binder. Și dacă o pun la 60 sau 70 de grade, tot nu mai pot să construiesc. Eu am luat 30. Eu țin la 180. Hai, coach. Adică orizontală, prostovanilor. Nu, la 0 se zice. Da. M-a scuzați, sunt obosit. Da. Da. Și eu ții cu capul invers ca și cum. Invers. Jucător care joacă și ies DF. Ce merge? Ce joacă? Adică în loc de blockbuster. Ah, da, nu-i ceva greu. Cred că și Fortnite ar ajuta mai mult. Sincer. They're in zone. Every team that landed south is going to come here on this side. This is going to be the most congested side of the map monster. They have to be careful. They got to start looking to end this fight quick. Whether it's taking the actual fight or just trying to disengage. Sagu doesn't stop though. He finds Falconer in the feed there while this fight is raging on here. Chimp still looking around, just saying, hey, Scram, I trust you. Do your thing. Take that toe-to-toe. Keep them busy. Meanwhile, Chimp's like, I'll look for tags in the distance, make sure no one sneaks up. The confidence to trust in Scram to play by himself here. Team from Asia, you see Hellfire and Falconer in the distance. The shots just coming in. You can see how he went down. He had no choice but to go forward. And I think that's still Queasy and Vino on top of the blimp, lending that helping hand inadvertently. And then they just W key straight across. Zagu. Ah, ăștia sunt care sunt pe locul 2, nu? Da. Acum sunt pe 1. Au făcut un kill. Poate că a murit Zandi, bă. De ce? Că era și el în top dacă era. E pe 3, nu vezi? Bă, ești chiar? Sunt prost. Tot pe cine ai văzut pe 3? Cred că e celălalt Juge. Hai, Joe? Da, hai, Joe. Actually does give you option short pad. You can do the high pad. Bloody. You can go ahead and try to take high ground if you're able to Shujo. hold it towards the end game. And this should be the first instance of Storm Surge in game number 4 that we're going to see all day long. We've seen Sujo, așa. Uite, on my joke. Uite. Tyson Chapix. Tyson și cu Chapix. Bravo, mă, băieți, fix pe aia v-ați dus. Aia mai la beruche. Nici n-au surge ai mei. Nu-i bat. Au surge. E gen față de alții care au 200 below. E decent.
Uite acum, hai. N-a avut chef. Mamă. The longer they wait, the more likely enemies are to set up, so they have to get going. Off to the air vent they go. Can they get there in time? He misses it just slightly, but Joe fights back. Bravo. And he doesn't miss. How quick was the setup below. there? Nicely done. That little bit of defense is something, sometimes all you need to go and buy you some time. But they're still 46 below the damage threshold. They have a lot more room to cover as well, but luckily for them, they have the chili chug flashes. They have the mighty monument. Oh no! Has an elimination onto Miriam. Can he be able to clean that one up? Miriam, ți-ai auzit? Miriam, așa zis. Ăla e altul. E altul ăla. Erau aici. Mai sunt și alții. Cine-i figura aia neagră? Uite-l pe ăsta, cine-i mort? Cine mort? Umbra aia de înăuntru. Nu știu. It's only a matter of time. If he stays there, yes, they're just going to 2v1 him. He goes up for high ground and he's trying to get on out of here. Vico and Marine decide better. They say, all right. Marine, gata, a zis. Uite, ăsta e Merin și era unul Marine și unul Merin. Da, asta e Marine, așa se pronunță. A zis ăla, Marine. Ăștia coi. Coi, tipul ăștia coi. Ăsta e controllerul ăștia la el. Mamă. Gets an elimination as well. Everybody in this fight is under siege. Pink with his back up against the wall takes them both down. And EU takes down Asia in a 2v2 head-to-head with no interference in the distance. Chapix cleans things up onto Z and Chapix. Fă-ți gura, mătii, Chapix. S-au bătut până la urmă. L-au bătut pe ăsta. Da. Man, this is why Chapix is so good. This is what he did in the World Cup. This is what he's doing here now, and oh, you can see the pain. That was a tough one. Yeah, that's definitely tough here, but luckily for them, they did get that victory royale. Hai, cine zice să câștige meciul? Eu zic că o să câștige Clix. Am încredere în Clix. Mamă, cum e Surge ăsta. Mamă, Clix sau Malibuca câștigă. Now this is insane. First place has already lost a teammate. Now Vino and Queasy were in second. Just points behind are so hurt here, and the Surge is continuing. They will have to take this fight. That's not an easy duo, and that one isn't either. This is looking very, very tough now for Queasy and Vino. As Miriam gets knocked down again to Edgy. They're just going through it this game, and we talk about consistency being the key. 44 below the damage threshold. Commandment and Avery become the targets to Queasy and Vino, but how long can they Avery ăla care a stat în zonă acum câteva meciuri mult, nu? Acum 2 meciuri. E fruta. Sau? Mamă, ce noroc! How did Queasy survive that with 1 HP, and now he gets to fight back just a little bit here? Can he find anything? Was there something left behind? They should know better. This is their landing spot. This is their home territory. And they're just gonna go ahead and look for scraps now. They knew what they left behind, and they are gonna be back in this game in no time. Bă, cât noroc că n-au murit din aer, asta a fost norocul lor. Și acum s-au făcut full și 75. Sunt terbilor ăștia. E greu tare cu search-ul ăsta. E prima oară când am jucat cu Surge, a fost la Winter Royale în 2019, cred. Când era să fac earnings la 2 puncte. Atunci era cu Surge, era greu, era... Acum câți ani? 3 ani. Savage, mă, meciul ăsta, e lui Mr. Savage. Yeah, and that's huge for the loot for Savage and Eyedrop, because
Mie, pentru 10 minute mi-a părea că aveam earnings pe trecă, ca idee. Bun. Păi eram în top. Ieșisem din meci la și 10. Și aveam earnings. După aia, la și 25 nu mai aveam. Ca idee. But now that we see Queasy and Vino crossed out as well, it is that much closer here. Let's take a look at these quick highlights here. Eu nu știu, bă, cum, eu am dat win și la ăla și tot n-am dat place. You ask and you receive, Jamper just gets clotheslined. Atunci se jucă, mamă, lasă să mă bă. Anul trecut, în vara trecută, sau chiar toamna trecută, bă, erau sorochești capuri cu aia. Bă, și erau sorochești capuri, bă, greu, mă, după mie, greu. Da, de pe 5. O să-i ajungă pe 10, cred că. Cel mai bun placement al meu la solo a fost top 2000. Solo cash cam. Eu nu știu, nu cred că am Mi-au plăcut tare solo cash capurile de late game. Am dat place-ul acolo de m-am rupt, am dat la winuri. It would not be possible, but he has found his way back into this game here, and he is still getting that much more lucky. Sometimes oare cum sunt serverele? Se mișcă ok? and look at the heels come back to reward him here. Nu pare să aibă lag așa rău. Kemi. Mamă, după astea mai sunt 2 meciuri? Da. Nu cred că mai stăm la toate, mai stăm la un meci. Depinde. Setting Kemi, mă. Kemi. Bagă-l și pe Rumble și pe... Au zis că vor? Bagă-i tu cu aia. Da. Eu trebuie să fac partea, să fac tot, tu nu faci nimic. Place 47 points separate 20th from first. It shows you that's about a 2-game spread. You have to play very well, but it also shows you one big win and you're inside the top 10. Hai, stai că vreau să văd. Stai un pic că mie mi s-a hackuit contul de Epic. And handling this pressure is going to be Da. huge because it's easy, you know, 12 Aude, games, being in a stage like this, you go down early, it starts to sink in that Dar doubt. ce It's treabă ai tu easy cu to Epic believe in Games that acum? doubt, but right now, you guys are the best on that stage. You need to snap yourselves out Nu of it trebuie să and le dai pe really pick it Discord. back up because this is game Stai, mă, un 4 pic. out of 12. You have every chance in the world to make Te-au hackerit ăștia? Da. Mi-am făcut un factor de la authentication. Îmi trebuie și mie acum să-i dau copy-paste. And finally now, Yusri and Ju get to show us what they are made of. They are playing for high ground, but they're below the surge. They're gonna have to box back the walls. He is not quick enough on the edit there. Ai, dă-i aici, că e deja in-game. What do you do in this situation? Do you look around or take a box fight? E băgat pe Discord? And Ju says, Acum. let me go ahead and get these tags real quick. Nu l-am bătut eu. I got you. You ask a question, I'll definitely give you an answer in a moment. Bagă-i tu, bloody. Above the damage threshold. They know their job is not done just yet, but they can at least slow things down. Start together the Aici nu pot, information mi apare like ad. other teams are going to be needing. Mi apare să adaug ad friend acolo. Poate n-are chef că e boș. Oh, intră Teo Marian aici. Pe live? Smite and Larson still alive here. They came in 7th place. 3 elims added Ia, on to salutăm where și they noi, left băieți. off. Now effectively has to jump them on up for a fight for Oh, top. Marian. Potentially first as well. I have a question though. Is Good. Zaku still alive? Is he somehow snaking his way around the game? We're gonna have to find out. Imediat, băieți. Often an end game. That consistency paying off right now as we know it should. Sentinel and Cold are just proving that they are so good at Fortnite. No matter what the setting is, online or in person. The team after that first game is finally Nu apare. Ah, ba da, mersi. above the damage threshold. 3 Da, nu știu să schimbi. Dacă zici că n-ai bot, nu cred că merge. You got to imagine on the other side probably having some rotation as well, but Scented and Cold right now trying to find a way to stabilize. 29 below the damage threshold. Autem zice, să ștergi mesajele adecvate, să blochezi temporar un participant, să ascunzi pe cineva de pe canal, să gestionezi mesajele reținute pentru examinare. Cam atât văd. Ce zic aici?
by himself, but he has been here before. That is where he feels most comfortable. Meanwhile, Pink and Anoth, they have so much catching up to do. They have already picked up 5 elims. This is exactly the type of Cam pacing atâta, nu-mi zice dacă poți să schimbi titlul. coming into an end game. But Cammy and Seti are here in the mid ground. P18 and Kitos are there as well. This is one of the most dangerous layers that we have seen, and it's players who are fighting to get that #1 spot. Oh, it's scented. He was able to take down Thor, but he needs that siphon to come through, and it goes in just in the nick of time. Trying to stay alive. Chili Chug Splash to try to go ahead and gain the speed to get to the outside of zone. Somehow Anas is down. He got to thank Commandment and Avery for that one. So now Pink is left as a solo. What can he do with only 3 builds to his name? And they take high ground again in this game here. 4 elims now. Things are really starting to get interesting for NAEs. Avery says, Pink l-a bătut pe Sentit. and wait for him to start taking the lead here. Este să vezi, uite. Pink pe Elis. Clicks, haide clicks. Nu comentez meciul ăsta că e urât. King, tocmai te-ai zis pe Merstaci. M-a lipucat pe King. Bă, ești nebun? Mali. Și l-a bătut și pe Head Road to Glory. Mă, m-a lipucat tarpăr pe SGL-ul. După Bloody Relic, se știe. Yusri, mă, ești nebun, m-a lipucat. Am zis eu că o să câștige ori Clix ori m-a lipucat. Mai este Savage în viață? Era. Nu mai ai? Da, uite-l. Am zis că bate Savage fraierilor. Bate Clix sau m-a lipucat. Clix a făcut iar kill. Clix pe Acre. Am murit Clix. Putu spura mătii. M-a lipucat, haide. Haide. Nu. Suca, bliet, din înapoi. Tipăre, Seti, haide Seti. A murit să vezi. Nu, n-a murit. Bă, Seti e nebun, bă. A murit. N-a murit. Are 0 metri, haide. Stai. Și pe ăla. Așa. N-a luat nimica. Taci. Mamă, are 0 metri. Bravo! Taci. Am încredere. E greu. Locul 2. Hai, măcar cu locul 2. Te rog eu frumos. S-a făcut. Nu mi-a plăcut. Bă, măcar au locul 3 să vezi. Seti 2. Păi se de luat win locul 2. Lasă să vedem clasamentul, că trebuie să-l arate repede. Că noi mereu dădeam și nu mai prindeam. Vreau să văd clasamentul aici. The story goes now. 2 for EU, 2 wins for NAEs. It's just back and forth, showing us how close the competition really is. Commandment and Avery. What happens to some of these teams? But let's go ahead and listen as Kelly is going to dig deep to figure out how they did it. Thank you so much, Jacob. Clearly, you guys have made a great change. What exactly? Bă, de-aia s-a uitat în oglindă când s-a îmbrăcat. Ce? S-a uitat asta în oglindă când s-a îmbrăcat. Nu știu, mă, dar ăștia într-un turneu de Fortnite. Asta se uită numai la țuță. Ai motivație. Hey, Avery, ăla din dreapta, nu? I don't know, bro, your tits are so big and I can't concentrate. No girl touched me before. Thank you so much, Kelly, for checking in with our Victory Royale winners from game number 4, Commandment and Avery. And I'm so thankful they kind of Commandment and Avery. Avery ăla mai
This Doar din pressure is dreapta. unlike anything. And the moment that these guys start to pop off, you could hear the crowd going absolutely ham. Because this is what we want to see, right? This game was like way more aggressive than anything else we've seen. It's what you love to see, right? Malibuka popping off like a solo, Mr. Savage popping off like a solo, Pink in 6th zone with 5 elims, but then Avery and Commandment taking it from above, taking the high ground and finishing it off with a nice little VR. Look, we just had halftime. They had a little break. I don't even think they changed up their strategy a lot. Bandmet, slabot pajdrop. Time to reflect and get back into the game. It's changed a lot. And you saw that right there, the refresh from Commandment, that was so crucial in them holding the high ground out at the end. I had a little look, Commandment had 200 wood when they were on high ground in a second moving zone. It wasn't going to be enough. That was a crucial refresh from Commandment, and that is ultimately what got them the victory, right? They were able to take the high ground and Mamă, Zandi nu ai top 10. E pe 11 Zandi. Așa, Kizzy pe 6. Cami cu Seti. Deci dacă Zandi a făcut 120 de puncte, e bine pentru prima zi. Asta e goalul, zic eu. I think you want to talk about something. What you got, friend? De ce de s-am I got so much for you guys right now, and joined by the almighty Clicks and este pe TikTok. We're working so hard over here right now. Ai și dreptate ta. Exploding his hand because he's working that hard. Dude, currently you guys are sat, I think, in 13th place, 82 points. After 4 games, how's it been being out there amongst the rest Nu-ți mai e somn, Bloody. I'm feeling good. Nu-ți mai este somn? With the loot that we have, we're doing really well. Bravo. We're leaving off spawn with like Cine e asta? maybe like a big five. And we're still doing good. I'm feeling Duke. good right now. Doing fantastic. I mean, Vreau să-l aud pe Clix, ia. prior to this competition, you almost partnered with Pink, who was, obviously is dropping in the same area for Jonesy as you guys. How's it being testing yourselves against them each POI and each drop? You know, it sucks. Like what Duke said, we're leaving terrible loot, and we always have to come back. But you know, good luck to them. And, Voce, it's pretty close right now. It is only 20 points at the top, I think. Yeah, it's like 10. We're 10 points between each other. Okay. But good luck to them. You know. Looking good. I love that. Great sportsmanship there. Big up for Clicks and Duke, everyone. And heading down this way too. Coming over to Pink and Anas. Bă, Bloody, nu trebuie să ne... Nu trebuie să auzim și noi. How's the competition been thus far as well? Anas is playing good, and he's just following me, and I'm playing good. So far it's good. Lots of good. That's good. And Anas as well, partnering with Pink in this competition. Anas e sponsorizat de Subway. For Jonesy, both dropping in the se same vede. POI. How have you Guild managed Anas. to manage it thus far? Yeah, I think we're playing pretty well. It's some minor mistakes that we make that make us die, but like overall it's pretty good. But you've still got plenty of time to change things up. Yeah, Yes. I think we're gonna keep adapting and just do what it takes. I think in this competition you have to adapt, being all regions combined in one lobby. So big up for Anas and Pink, everybody! Let's head back over to Zeke and the gang. Thank you so much, Adam, and fantastic just to hear from these players. I love this setting, right? We can literally just go, I want to know what those players are thinking. Let's walk up, let's ask a couple questions and kind of see them. You can even tell they're still pretty focused. Right? Of course, we're going to answer Adam's questions, but there's definitely like a level of resolve right there where they're like, look, I just want to get in this next game. I want to get the run back. Look, I want to speak a little bit on our current first place duo, Seti and Cammy, right? We normally see them XL in day 2, but now they're popping off in day 1, 120 points. They're showing their consistency, but I just really hope that they can keep it up. Yeah, and what's interesting about this duo, right? We saw them in the mid-ground layers that time, and usually we do see them there, but a little bit higher up than usual, and that's what they've been doing this season. They've been switching up their play style, which hasn't worked out too well for them. They're traditionally low ground, very, very calm, very, very passive, if you like, in the early stage of the game. They're strong on the surge, of course, I mentioned earlier, but they are really trying to change things up, and you could see it didn't quite work out. Of course, Cammy going down early. So you know what Seti thought? He thought, you know what? I'm just going to go back to basics, back down to low ground. We've seen him solo clutching so many times, and oh boy, was he doing it again. Absolutely crazy. Mamă. Bă, uite-te și câtă viață avea Seti. Era top 8. Și-a dat clutch Seti. Chiar a dat clutch. Cu 10 HP, top 2. Today and tomorrow Bă, ești nebun, ce clutch a dat Seti. a title, an international title, it would be something that I'd love to see. But them having secured the VR game 1 from height was surprising, and now seeing them keep up the consistency is not as surprising. We know how strong they are, but you know we're only 4 games in. There's still so much more to be played. That's right, man. 2 games left on the day, and remember, this is kind of setting the pace. L-a bătut pe Zandi, Badal, putu-te în gură. 6 games, and we're going to walk away winners. But
It is that time. We are ready for Cine game sunt ăștia? number 5 Uite, here in Venom, Raleigh, easy. North Carolina. This is the FNCS Invitational. Thank you so very much, Zeke. There we get to kick things back off one more time as Monster D-Face and Jacob PR calling all the action here. What a set of games we've had so far. Yeah, this is nothing short than entertainment at its finest. I feel like a gladiator calling all the action in an arena. E iurea, mă, că avem un singur român calificat, că dacă mai avea 5 ani de avea un coechipier, cred că juca mai bine. Nu, mă, să fim un român bun. Acum nu avea cu cine să joace. Sincer zic. Sau poate ăla, cum îl cheamă. Nu, mă, eu mă gândeam la Alex Scott sau la celălalt care e din Germania și e român. Da. Dar așa, din România, cred că... Eu nu fac nimic. Epic Whale. N-am văzut nimic de la Epic Whale. Un play-un, mă. Cu shotgun-ul i-a dat? Da. Maz ăsta. A murit. Bă, n-a putut veni să se vede. A dat 1v2. Ha, mă, dă-ne replay-ul. Nu ne dă replay-ul? Hai, ia. This time they go for high ground. He beats them to the drop. Whoa! Ia. Best Savage. Mamă, ce bine a tras. What an incredible 2v1 representing for NA West. Mamă. You didn't think it was possible. Aiurea, bă, să mor așa. A murit Chapix. Nice. Și Chapix l-a bătut pe Zandi meciul trecut. Mamă, dar nu prea au chef băieții. Especially at the southern area. The southern area is more often taken by a singular team of Reason and Aqua, but Malabuka and Murstache got a little lucky here as Tayson tries to steal in and sneak away some loot. But you see the knock body there. No save just yet. They're going to leave him behind. They're baiting it. They want Tayson to try to go for Chapix here. Aqua gets punished though. And now, little less when he slows down. This is fabulous for Malabuka and Murstache, though, because now they have options. They can loot up, they can get the resources, everything that they want, and more as Aqua gets knocked, but Tayson gets taken out. Chapix and Tayson are the second team. EU are the only 2 teams down out of this game so far, but if you look at the leaderboard, Seti and Cammy sitting strong in first. Thomas pe 2 mai ești bun la cap. Mereu e Thomas în top. La turnee mari. Dar Thomas ăla câștiga bani și pe PUBG sau nu mai știu pe ce joc de juca. Dar mult... Nu, era un ăsta ca PUBG-ul așa. Și era turneu. Thomas aș de ăla. Ori PUBG, ori ceva de genul ăsta. Cum se numea ăla? Nu mă, ca PUBG-ul așa tot. La Free Fire, pe Free Fire parcă. Nu, atunci pe PUBG. Că m-am uitat, am văzut în TikTok și era un joc de ăsta, ori PUBG, ori Free Fire, ori Last Man Standing, ori nu știu, de-astea, jocuri de-astea era. Și era alt turneu și câștigase nu știu câți bani. Thomas, acum o lună. Points. They don't want to let that refresh. They don't want to let the elimination slip through. And right now, it is not. But that was an explosive ending. I-a dat pickaxe. Makes magic happen. I-a dat pickaxe la gras. Hold this pickaxe. And down goes I-a dat pickaxe. Să vezi că vine Maz acum și dă un pumn. Nu, că îți pățiți.
Care ar fi venit, cred că. Stadia de ceaf, așa. And then steps over to the side. He 2v1s at the reality tree as well. And oh, the Mamă, ăsta mare pe și plânge. But it happens. Fights continue all around. Pink and Anas, they're trying to do it yet again, but it's not Clicks, it's not Dukes, it's Peter Bot and Jamper this time around. What are they Peter doing? Bot. They're ready to fight. They're ready to take it to them, and this is what happens when teams go the last Au jucat couple of nimic games ăștia. struggling to storm surge on an uncontested drop. They're trying to get active, they're trying to find what damage they can gather, and for Peter Bot and Jamper, it does look like they bit off a little bit more than they could chew because Pink and Nas have every single advantageous position right now. Yeah, but Peter Bot, Jamper already picking up big end games. They know how to navigate these early game situations, and more importantly, Peter Bot is just gross when it comes down to heads-to-heads. That is not a player you can sleep on by any means, and Jamper is a veteran. He does not get the credit he deserves. He has put in so much work for years now on the NA East region, and he always seems to fly under that radar. What more can do? And this is a respectable disengage, right? They come on in and say, oh, look, these guys are healthy. I don't know where's Clicks and Duke maybe, you know, let's get out of here. Yep, and now you can see Rob, Bob, Kabam, and Wax trying to bring it over towards Chimp and Scram, towards the outskirts, and another team looming in the distance. That's Peppo and Runa, and another team coming from the Lighthouse. That could be Pamsto and Fatch. Who knows? Either way, we're going to have a house party in a couple moments. Let's see at the breakdown, though. Look for the chop here. It's held on by nothing, and now it's toppling over, but there are players in the distance here making it tough for them, ruining their plans. But down come Chimp and Scram. So, okay, there is a little development here. They do get to reset. Blind shots into the bush. Robobs is like, hold my mini shield. Let me show you what I can do. And he hits some huge tags there. Peppo and Runa, though, are looking at Chimp right now, and oh, they open fire, but no tags there. Yeah, and you can kind of see Chimp and Scram. Chimp, you're talking about one of the most consistent players on the NA East region. He knows exactly what to do in a lot of these different situations. He's just trying to get out. He realized so many teams are here. So many teams are trying to disrupt and kind of put their hand into the mix, and that's not something they want to be a part of. But that peak control and that peaks the shot on the defensive end are huge for Chimp and Scram because now that put that fear into Peppo and Runa. Do we continue to fight this off? Do we continue to lose health? It looks like they're even trying to keep their distance. Yeah, Chimp doing an excellent job defending here, but you know, a refresh would be even better in this instance, but the pressure comes in, he loses his shield, and they are starting to run out of gas here. Robob and Wax walk up to the wall. They say, hey, Chimp, te pulmiști că dai și place banditule. Too much pressure for Runa and Peppo, and they leave the damage to them. They go ahead and take this as a small W to Scram. Really left to defend himself here, and he's doing an excellent job. This is going to be interesting right now because everybody tried to disengage in a moment. But at the same time, they're so close together, there's only so much you can do. But Runa, he takes a huge amount of damage. They got to figure out a way to stabilize right here. But Chimp and Scram, they know so many teams are around. They don't want to bite up more than can chew. They don't want to put themselves in a position they might later regret as the shots are still coming in. Scram goes down. Chimp under siege. He's trying to figure out a way to survive. He has no builds left to his name. Rabab Kebab as well. Every single one of these players are now going to be stuck in zone. This is crazy. Runa and Peppo start to fight back. They have the shield chug there, and it's going to allow them to go ahead and heal back up. And now they run in to the zone, hunting for Robot. Peppo's like, no, I want this fight. Robot Kebab. Runa comes to support, and all of a sudden he is trapped like a mouse chasing cheese. And Mamă, și Rafa. all over here. 10 HP. Ce cringe era. Runa's down, he's hurt. Și el și Luca. First, and Peppo gets the first elimination there for his duo. 1 HP for Runa. Whoa. He got the med miss to stay alive. Can they? Okay, there's another rift there. I was going to say, I thought they were going to get the rift in time, but there's another rift there. Not too much to worry about for them. But every one of those teams that were fighting there that might not be the most healthiest are still going to have to go through Pamsto and Fatch. But on board, Belusi and Hijo, they're feeling good. They got themselves a spot in the zone. Yeah, and you know what? This is a perfect time to catch up with Vivid with a mid-game analysis. Guys, the action is popping off so much so that we missed the fight over here at Chrome Crossroads. Alex and Bailey haven't had the best of starts today, but game 5 here, they find these 2 early eliminations, and we know that they love to play the higher ground. We want to show you guys these reactions. They're so happy to find this as well. The dances come out. We'll have to see what type of momentum this uses for them. Excellent. And now we jump over with PH, Zen, and Ketos
who are sitting up on high ground, you know, hands off the desk, relaxing right now, just soaking in what an exceptional day it has been for them. They have played so well, and the zone is now going their way. So for the first time, we have this zone pulling far northwest. This is the backyard of King, Ed, Merim, of course, and Zagu here. Excellent players up top. This could be actually a recipe for success for the Asian powerhouse. The Japanese team kind of take a big game and take up that first place spot right back. They're right now in center zone. They have the highest elevation in the lobby, and a couple teams all around in case Storm Surge does become a problem. As Commandment and Avery over still towards Rave Cave. They have Launchpad to use. They have enough rotation. So they're going to be one of the last teams to leave the spot altogether. And again, just excellent. Commandment and Avery coming off of Victory Royale, zone pulling their way. This is a perfect recipe to take that momentum and bring it on home. So we are watching several teams now literally catch a little bit of that favor in the feed. Hellfire finds Booga, and down he goes. In Chonkers down south, that's that late zone rotate, and that is what happens when the zone pulls far north. You could do your little dead side western rotates, but at the end of the day, there are players waiting there too. It's just textbook reads. Oh, I saw on the feed there just a few seconds ago, Queasy and Vino, they were able to get a knock onto, I think it was Merim or Zagu there for a moment. Are they going to be able to kind of run up and clean it up? I think they got the elimination altogether. Now keep in mind, Marine coming into that last game, they were in first and second tied leading, and they have fallen. Luti, câte persoane arată ca ai pe live? Huge opportunity here. That's where you take it into your own hands, take full control of that one. And you can see he was just out of position. You cannot be out of position in a lobby like this. That is what is going to be a decision you regret for the rest of your life. But Merim, we see Zagu pick up a ton of points as a solo last game. Now it's Merim's turn to return the favor. And you see what he does here. He recognizes, hey, wait a second. That's scary. Vito and Queasy might know I am the solo. I think I've been outed. Let me defend myself to the west and put all of my focus on Vito. Uite pe Vadel acolo, Seti Kami, Pluta. Oare am făcut cel puțin 100 de vizualizări la asta? Nu cred. Trebuie să-l mai cior. Gen, nu trebuie să intri de mai multe ori pe live ca să faci vizualizări? Interesant e și pe Joe. 100 de persoane diferite, oare să fie deschis la momentul ăsta? Nu. Dar nu e așa, gen. Adică la videoclipuri nu e așa. La videoclipuri, în video, eu dacă eu pot să mă uit de mai multe ori. Și se pune vizualizare. Mamă, și-a luat double pump. BH Sin loses his teammate. 2v1 situation. Arthur and Mixon trying to get into the box. This is the first time we see PH Zin lose his teammate this early in the game. This is a huge development. Da, așa e la videoclipuri, nu știu la live-uri cum e. A făcut Zan de kill. Bine, bă, am făcut kill. Faizin. Faizin, nu știu ce, nu știu ce. Bravo, Clix, pe la Andilex. Mamă. Șotronul. This is the second game now too where the Japan duo is struggling. Ce stau în zona ăștia? Outside of zone, 270 above damage threshold, and this is exactly the plays that you have to make, especially on a team that's looming into the distance. Basil in a 1v2 situation, he tries to peek and take a shot. O spune, dar tu de ce nu te promovezi pe TikTok? Sau nu știu, dacă faci un TikTok, că ești live pe YouTube, nu vine lumea? Cât de gagic. Păi, faci pe alt cont. Nu știi tu că ți-ai făcut alt cont, bloody. Bine, poate vine vreun rătăcit. O femeie te place pentru cine ești, bre. Asta m-a învățat tu pe mine. Da, dacă te durea în cur, fă ce ai, dar te gândești că poate te costă crede imatur pe urmă. Mersash barely holds on and survives in, so no knock there. That could be the difference maker. Thomas got two on the hen and Vortex. Sunt și eu de un pic de deștept acolo.
also in the distance. For them, that shield keg was absolutely needed, especially since they're only 67 above the damage threshold. Unde e mă, Cicio? Am murit Clix. L-a bătut asiaticul ăla. Ia uite pe aia. Fă! Bă, ești nebun. Au aruncat bubble-ul pe... Tu dai seama cât de OP e? Bă, mamă, băi. We absolutely love to see these crazy strategies play out, and there's a reason they are up at the top. Bă, du-te mă de aici, ca să e 200, 1000 IQ. All weekend long. And they're only 85 below the damage threshold. That's not much at all. No, they're below. They don't have heals. This is a very Ia să faci și voi asta când vă jucați arena. Sau un turneu, când mai sunt turnee, miercuri, vineri. Săptămâna viitoare. Exact, cred că eu m-am mai jucat turneele care au rămas. Huge siphon for Peterbot. Like I just said, his shield just got dropped. Now you can have short pad from Revscar trying to make it into zone. Poate sezonul. Short pad, ia uzi mă, nu-i low pad, e short pad. N-am auzit pe nimeni să zică short pad până acum. Știți? Cum? Single balloon strategy, știi videoclipul? Nu. O să ți-l arăt după meci. Revscar de ăsta trio-ul lui Mr. Savage. Era pe comp gen și al meu avea backblink cu... Nu, bine, unul avea backblink cu un balon. Și la momentul ăla erau baloanele și ăla prostul de comentator a încurcat balonul cu backblink-ul și spune He's using the balloon, single balloon strategy. S-a făcut de căcări gen și a țipat un pro player la el. A murit Cami. Ciu. Pleacă de aici în gura mătii. Seti. Bă, Seti, nu fi prost. Este, mă. Easy, Zandi, bravo. La Zandi. Ba da, mă. Zandi. Cum să nu? Uite, Zandi. Oh, ce-a fost? No shield to work with. I'd say not much, but none at all to work with. Mierstach, n-are și mierstach. Malibuca and Mustache, they are in the most congested side of the map right now. They're going to need everything they got to try to stay alive. Other than that, cred că vorbesc acolo. Din acoi Mierstach. Iar. Let's attack Ukraine, Mierstach. Dar chiar ei nu trebuie să ducă în armata de acolo. Ia. O, asta vreau să văd. Să câștigă Zandi meciul ăsta, e primul. Îți dai seama că e primul dacă dă win. Ce spui? E primul, are șanse dacă dă win. Exact, am murit și proștie. Bă, măcar top 5 să ia, că tot sunt 30 de puncte pe 40. Top 5. At the edge of zone, and right now there's so many teams on the outskirts. They can top 5 înseamnă 30 ceva de puncte. So much pressure on the lobby before they figure out Adică what's next. Foarte bine. Acorn and Edgy, they're sitting clean. They found themselves a nice spot. Lucy and Hydro as well. Not too many teams on this side of the map, and this is what we would call the slower side, to where you don't have too much to worry about, especially if you're Acorn and Edgy and you're 676 above the damage threshold. That allows you that flexibility, that allows you options to pick and choose. Do you want to go ahead and put pressure on another team? Do you want to rotate around the map? The choice is now theirs. But a team that might not have those same choices is Malibuca and Mustache. They're only 105 above. We talked about the lack of resources that they have. So they're going to have to figure out something here. And you know as well as I do, they're going to have to look for a siphon. They're going to have to look for a refresh. They're going to have to look for a team to catch off guard and really pounce on them. Let's see if they can do just that. 87 damage. It's good, but it's not good enough. Potentially here, 6 players are the difference between this surge continuing to stay online and turning off. Here it is, 3 seconds before the reveal. They're going to take the fight against Alex and Bailey. Alex and Bailey are multi-FNCS champions of the OCE region. Mustache and Malibuca looking to step up to this huge challenge here. Gotta be careful though, this is what they love to do! And a great tag here. This is why Mustache and Malibuca are some of the best. The Chrome Shield comes down though. Haide, mă, Mierstach. And right now, Storm Surge taking out a lot of these teams.
If you get your shields cracked, they will hear it and they will go. As Maliboops or Mustache, they know the position that they're in. It's all Mamă, or se bagă nothing peste because ăștia. you can't make it too much farther with the resources Mamă, that ce you nebuni! have. Alex Wow. goes down or takes down Threat. Mustache and Malibuka, they're going to be the ones that get all the loot because of it. As Baka and Omlin trying to stay alive, they're trying to protect what's theirs. And they do just that. They get a little bit for their efforts, not much, but they're alive and they've done some damage. They've defended the territory and everyone backs up. Ai fi făcut ce-a făcut ei? Nu aș fi gândit la așa ceva. Eu mă gândeam că o să moară când au dat să spargă perezele ăla. A crescut Thanos cu ping pe 5. Ia uite, aproape numai EU aproape. Nu mai uită la ce. L-a bătut King pe Malibuca. Au murit Mersa și Malibuca. Da. Malibuca l-a bătut pe King acum un match sau două. Și el la revanșă. Sandy cu Joe la benzinărie. Uite, îi vezi? Da. Bloody, tu mai ești cu noi? Sau tu stai pe TikTok? Bloody. E rip Bloody. And they are taking advantage. A northwest zone is excellent Bloody. for a team like Vino and Queasy. They find Nu, Alex down e plecat. low. That's going to be their Cu sorcova. Parcă fi cu mâinile pe piept acum. Nu, că s-a auzit ceva. Ce aveți, nu? Uite-l, mă. Ce faci, mă? Zice, mai uiți? Nu ne crede, eu zic că stai pe TikTok. This is literally going to be a roller coaster ride of an end game, and if you don't have a launch pad, if you don't have chrome splashes, I wish you best of luck. Well, we do know if you do, Cold and Sceptic go ahead and put the chrome splashes to the use Acum here. Cole este într-o situație în care se ascunde într-un buș. În aer îl vede pe Belusi Hi Joe. Când vă gândiți că sunteți proști, gândiți-vă că sultanul în loc să-și cumpere FIFA 23 și-a cumpărat 22 azi. Păi, dar era mai ieftin cu cât, deși l-a luat. Nu e ieftin, e tot la fel de mult. Și ce răspuns a avut? De ce l-a luat? Nu știu. Păi l-ai întrebat de ce l-ai luat? Nu am văzut prostul că s-a lansat 23. Ia Zandy! Ia lasă. Icou cu FNCS la fel. Unde e? Că nu-l văd. Ba da. Făcut-o în gură, mă. O să ia locul 1 ăștia. Spre 1. Nu spre 1, spre 4. Ce-au cu Zandy pe 5? Bine, mă. Nu. Mamă, ce... Vezi, ai gel. Bravo. Dar lasă și tu pe Zandy un pic. Tu-i gura măsii. Bă, Joe pe 1. Pe Larson. Ăla de pe 1. De pe 2, pardon. Sau... Joe. Joe pe... Zandy. Nice, mă, Zandy. A murit. Măcar Joe. Ține meciul, Joe. Joe. Haide, Joe. L-am văzut în viață, l-am văzut. Hai, mă, Joe, încă... Puțin, Joe. Prost, nu fi prost, Joe, nu fi prost. Haide, mă. Joe. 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 Tu Zandy, mătii. Hellfire ăla bătut, nu? Man City, parcă. Oricum, clasamentul e dominat de EU players. Asta e clar. Băieții restul fac pluta. Păi, în top 5 e doar o echipă din NA. Și în top 10 cred că-s 2 maxim. Zandy o să fie pe 5. Nu cred că-l ia cine e pe 6. E să fie pe 5, o să vezi. Nu cred, mă, n-are cum. Da, mă. Poate chiar pe 7. 5-7, top 10 să întorc. Da, top 10, da.
Hai, cold ăsta. Uite, top 5, 32 de puncte. Două puncte pe kill. Oh. Top three now, Scented is still in the mix here, in the conversation, but no build. Big shot comes in from up top, and all of a sudden now, it is looking so dicey. Mamă, ce shotgun au ăștia. Au făcut ăștia win cu 10 kill-uri. They have the high ground, they drop down low. The game is theirs after they take down Bevy. That is game number 5, sealed up by Vino and Queasy. And the biggest game we've seen so far in terms of elims, coupled with a victory royale. Tot work-up-ul a fost mai mișto. Comentatorii, gameplay-ul, kill-urile care se făceau acolo. Era altceva. Ce apițe mici că au dat. Nu e actualizat. Da. Sau? Nu e actualizat, nu că nu e. Dar Buga ce face? Lasă când e actualizat, acum. Click pe 15. Fantastic work there. Eliminations, an extraordinary end to game number 5. Buga pe 30. Toate meciurile, nu? 5. Astea sunt. 4 kill-uri are Buga? Da? 4 kill-uri are? Da. Mo. Și Zandy? Te-ai actualizat la Zandy. 21 de kill-uri, bă. Hai mă, greu cu Zandy, greu. Thomas câte kill-uri are? Aia, 4 meciuri. Mai las un pic. E 2 dimineața. E 1, mă, jumate. Ultimul match, la 2 și ceva s-a terminat. The Asia team surprised me. Yeah. They've been doing really good. Brazil's been doing good. NE's not so good. But I think everyone's doing good, you know. And the competition's been good. No one's really been on high ground. And it's going well for us. And you guys delivered the goods. One more time, give it up for Queasy and Vino, your game 5 winners! Let's head back to Zeke. It's not so good. Calm, collected, and memes. That is also how I live my life sometimes, occasionally. Queasy and Vino, we've watched them come so close to the top several times now, right? Almost making it, taking high grounds at those pivotal moments, but it hasn't quite lined up perfectly. And now that it does, it's not even just the victory royale. It's also the 11 eliminations that are on the board. Să văd care a fost primul meu videoclip la care am dat like. We saw it in the beginning of this tournament today. I mean, they were going for high ground, they were going for the setup, but they just had these little mistakes that didn't permit them to get it. But now, they showed why they're one of the fan favorites coming into this tournament to take it home. The first duo to reach more than double-digit elims. They had 11 total eliminations. No, cred că găsești curând. You know what? It doesn't happen by accident either. These guys have definitely seen some progression throughout today. We saw it in the previous game. We saw them go down to Surge. It wasn't ideal for them. This time, though, we saw them rotate all the way up towards those rifts, towards the top left, the very northwest side of the map, and they were aggressive. They were looking for those eliminations instead of sitting on those blimps, on those balloons. They were looking to be aggressive for Surge. Mă bag ceva pe Disney Plus până. Nu știu. Vreau să văd clasamentul. Thomas HD-a. Triple. Îl dă pe mută. S-a trebuit să mai că mea coaie. Aoleu. Era sol. Dacă cumva vine și se închide partajarea. Hai! Rudy, mai ești? Mai stai? Păi mai e un meci, mă. Mai stau. Măcar mai stai tu dacă o să
Ia să postez cumva. Ai... Game left to go. We're setting ourselves up for tomorrow, right? And Thomas, HT, and Tripperin, they're looking real good. I mean, they're looking more than good, Zeke. Yeah. Queasy and his duo partner, we're in the first place spot, but second place, that's Thomas Tripperin, and they are playing so well. Just looking at their highlights here, they're setting themselves up for the late game, and just now with the interview with Kelly, you saw they're still always thinking, right? What can change? What can we adapt to? How can we play better? How can we take home that trophy? Yeah, and these are two very, very talented solo players. For those that don't know the region very well, of course, Trippin and Thomas. Those guys are incredible solo players. We've seen solo clutch after solo clutch from both of them in the Elite Cups, in the Cash Cups leading before that, and they are just a dynamic duo when things go well. Sometimes things can be a little bit difficult for them when they do get split up. You know, they have to rely on the other person. We've seen that a little bit throughout the Elite Cups this season, but they're bringing it all together now, and oh boy, is it looking good. I also want to talk about Smite and Larson. This is a duo coming from NA East, right? And they have 5 total FNCS Finals appearances together. Now, it's a lot, but it's also the fewest out of any NA East duo competing here today. But that is not showing because even though they have the fewest FNCS Finals appearances, they're in the top 3 right now in this event. That's right. Everyone currently is looking, right, to just try and say, okay, look, the first 6 games, we just want a strong footing as we go into those next 6 games tomorrow. I guarantee you there's strategies, little things that these players are holding on to for those last 6 games. I do want to turn our attention back to the standings. We continue to kind of go top to bottom here, Mini Miner. Obviously, Queasy and Vino, massive, right, to now jump up into first place, up by 5 spots after that game. If it happens again, we could be in trouble. We could be in trouble, and I think the rest of the lobby could be in trouble as well, because you don't want Queasy and Vino to be playing as good as they are. It all sort of form together for them in that final game that we just saw right there. So if they're on form, they can definitely make a push. Da, arată și tu clasamentul. Postez. That is right. I am joined here by Ed and King, our Brazilian Asta zic ea. players right now. You can already hear the Zandi pe 6. Bun. Decent. 120, cum am zis eu. E bine până aici. La killer, tată. Și Kizzy cu Veno, câte killer au? Me sinto incrível porque é time que eu sempre quis entrar e eu me sinto muito realizado de estar na Team Liquid. I'm really excited to be in this team and I always dreamed of being in it, so I'm really Asta cine mai e? And I'm sure they're proud of you. Thank you so much. And then of course, King, you've been around since the World Cup days. What is it like to be back here on the stage? ¿Cómo te sientes estar de vuelta acá? Ué, eu cred că ies. Verdade, é uma experiência incrível. Ce, mă? Eu não tinha faz, sei lá, uns 3 anos quase. E voltar a jogar lá em uma experiência muito boa e vamos tentar dar o melhor. I'm really incredibly excited to be here. I mean, it's Mamă, asta nu știe engleză, King? I mean, I know that Argentina and Brazil are proud of you guys right now. Thank Unde you este for joining me asta? with a quick interview, and let's head on back to the desk. Păi, cum ăla, vârsta lui să nu știe eu, să zică ceva în engleză? 3 cuvinte. A venit cu translator. Eu nu, oricum n-am auzit de King. Ia. Killer Zandi pe locul 2 la Killer. Păi, ești nebun, Zandi. Fragger, top Fragger. They have a really strong game, then they have a game where they funnily throw a shield bubble on a boat. One of the funniest things I think I've ever seen. Și ce e bine că Zandi e departe de locul de ping cu Anas, 13 puncte distanță, e bine. Clix pe 16, Malibuca pe 17, băi, da, Seveș pe 19. Knowing Cammy and Seti, they know how to deal with it, right? They can adapt stronger than their opponents that they're facing against, and it's all Oricum, top 5 e clar, EU Players, forță. Kind of a little bit of a
problem. Of course, so many teams that I noticed they were fighting on the edge of zone. Not many teams are rotating in early on enough, and I think that makes Kami and Seti run into a few issues, right? Because they're of course landing in a very central position. They rely on a lot of teams rotating in into their domain to get their storm surge. Băi, Bludi. We saw it with the Ce ești așa tăcut? well, the boat as we call it. We could call it that. But yeah, they were strong, but of course when you have that shield level, you can't shoot out as well. So they were Tu nu vorbești, postezi, vorbești în șoaptă. Mă ia somnul cu voi. Băi, mai e un meci, haideți și voi un pic cu hype-ul ăla. Da. Păi de ce așa? Tu ai scăpat de noi, n-ai scăpat. Și atunci... and come back stronger tomorrow. You said it yourself, right? It's one game, but it's really 7 games left, right? This is the last game of the day and 6 more to be played out tomorrow. This last match is Ce mă stă din minte? you're really going to be reviewing what you can change up is going to be overnight for day 2. Yeah, this is such an important game for these teams, right? Especially if you're looking for a little bit of a change up. So for these teams that are thinking, you know what, let's try and change things up. This is the time. This is the time to test things out because what better practice than the lobbies themselves? I mean, we saw with Vico and Marine as well, of course, landing at the Tilted Towers area. They've sort of shifted their rotation over towards the reality tree. We saw them fighting out there, of course, Vico doing so well to close out those eliminations on the team that were landing there, and they just mi-e sete. Vine imediat. Mi-am făcut sete băiatul ăla. Băia care pleacă în poftă. Nu că strig eu la tine. Tocmai stai în pat? Veni colegul de cameră? Același băiat? De data trecută? Cred că s-a săturat băiatul ăla de șureturile tale. Le-a învățat pe de rost. Putu-te în gură să te astup, cred că o visa noaptea. So I'm not sure if it's because they're not playing together enough, if rotates have changed from their cutting them off, they're trying to get to know. There's a lot of possibilities, but they really have to focus on seeing what went wrong after those initial matches and see what they can change going into day 2. Of course, they made a really, really solid rotation up towards that rift set. They had just the best. Săracul. They were a little bit split, right? They didn't quite execute it to perfection. Of course, Queasy and Veno, they decided, you know what, let's just take them out. We'll take this position, and ultimately that's what won them the game. But it's just a little bit of confidence, maybe a little bit dropping potentially with this duo. We saw it early on. The aggression was what made them so impressive. So that set them apart. Really, we admired it, right? We admire their confidence in fighting. Maybe now they're thinking, actually, maybe we need to tone it down a little bit, when in fact, keep it up, you know, keep up that aggression, because if you're toning it down, you're not getting the storm surge tanks, you're not getting the damage that you need to make it to endgame. Nu ne-a mai trebuit manual, ce biologie, ce... Vecinul, forțele de vecinul... One person up there, they're tarping, they're not doing anything, and then suddenly there's someone knocking on your wall like, "Hi, it's me, Vino. I'm just gonna pick up both of you." Then it's like they are capable of this. We're not ready to count them out. I think you're saying they're shore up, and then they're gonna get right back to it, right? Is there anybody else? Ce față are asta? Maybe I want to see more of this duo. I want to see more of that duo. Look, I was looking at the birthday boy, right? Mr. Savage, who had an incredible solo clutch in a late game, but directly after got taken off out of the spawn, right? On eliminated both players there, but I kind of saw the flames in his eyes, right? Mr. Savage was getting ready. He was feeling good, and I'm hoping that he can come out on top in one of these early games and show what he's really made of. Yeah, he's got that experience, right, of in-person events. Ce mă, nu s-a culcat maică ta? A gresit. Păi și nu s-a culcat de atât timp. Posibil să nu fi închis ușa la cameră. Ma... Acolo face maică mea că se trezește. I-a dat daun atunci. Bănesc moștenește și nebun la cap. Da, mă, dar totuși e sâmbătă, noi... Da, știam. Ea în 4 ore se duce la muncă. E la Mega Gen. Imaj. This duo has actually been pretty quiet, right? Over in NA West we've seen you know, it's a much slower game. Și ei deschid la 6, mă, Mega-ul?
trying to get way more aggressive. Feels like Reet and Epic Whale maybe need to kick it up too. Păi și totuși, la ce oră deschide? La 8, la 9? Nu știu. La 6. Da. Adică eu la 6:30 pot să mă duc la Mega să-mi iau ceva? Păi ești nebun. Cum așa de vreme? E aiurea. Da, da. Bine punctat pe rezervație. Cine e ăsta, mă? Cine e ăsta? N-am auzit eu. Ce-i cu ceaca pe el? Pleacă acasă, s-a supărat. A, mă gândesc că e ca ăla, ca Frey, gen, rezervă. Că și pe Frey l-a arătat așa, dintr-o dată. Bă, da, mamă, Flexibuca ăla de-i dădea gripul Zandi. Nu s-a calificat. Cine mai era? Flexi cu cine juca? Cu Frey? Postez. Flexibuca juca cu Frey? Nu știu. Și mai era unul, erau trio, parcă. Care dea contest la Zandi mereu. În Elite Cup. Știu. Că vedeam pe Twitter cum se certa Zandi cu el, cu Frey, cu nu mai știu cine. Vine imediat. Cease, one of just the coolest people I think I've ever met. Got to hang out with him a couple times over media day. Legitimately one of the coolest people, so thankful that he could be here. I want to set the stage here for us. Once again, we take a look at the top 10 coming into this game. Now, please don't try to freak out. Your Brazilian team in 10th place. PH Zin, Kitos right now sitting on a tiebreaker. Vortexers and Bevies. Look, I want to talk about this duo, Bejatin Kitos. They have 25 FNCS finals appearances. PH Zin alone has 4 FNCS championships, and Kitos with 1 for a total of 5 together. This is a duo that dominates their region, and seeing them in top 10 internationally on the stage, it's really something you love to see. Yeah, they're no slouch as well. I've been doing a little bit of auditing, having a little look at how they play, and oh boy, are they aggressive. They're very, very confident in the way they go about things, and of course, in endgame as well, they're looking strong. What they often do is they rotate towards the front side of the first moving zone just to get ahead of all the other players, and that's why we're seeing them really making the most of their materials, right? They don't have to build, they don't have to make those tarps into the front side because they're already there. It just shows that there's different strategies that maybe we haven't seen too much of that are really on show today. That's right. We saw him in 8th place there, Scented and Edgy. Once again, Edgy always hitting that 2nd place. Now, of course, 2nd place is still absolutely incredible, but he wants that 1st place, and he wants to do it on a stage like this. Look, but if he's able to keep getting 2nd places, and it's able to get them that trophy, I think it's okay, right? As long as you're able to consistently get those points, make your way up the leaderboard, it's what you want to see. That's right, ladies and gentlemen, here in Raleigh, North Carolina, y'all need to make some noise because this is the last game here of the day. This is game number 6 of the FNCS Invitational. Let's run it one more time. Here we go. Game number 6 is just moments away, and we get to close out this crazy day 1. Yeah, and you're already seeing from game number 1 all the way till here, it is action-packed, and that action continues to improve, and it continues to get better each and every game that we watch. That's right, and listen, Fortnite is at its best when we get to see everyone go head-to-head from all of our favorite regions, but listen up. There is only one more round in front of us, which means there's no time to lose out now if you want to be set up for day 2. Yeah, and honestly, if you didn't necessarily have the best day, don't worry, because game number 6 is about to start. And if you are at the bottom half of that leaderboard, it's not always how you finish. Or it's not always how you start, it's how you finish. And a lot of these teams, they can finish strong. Well, listen up. Let's give it up one more time for Game 6 here for our players as we start to load onto this battle bus. Here we go. Different bus path this time around. Oh, Synapse, frumos. Da, na, oricum n-are conte Zandi. Uite, Zandi e ăla cu verde.
in that 5th game, that's Never when we mind. saw a lot of activity, and it helped a team like Balabuka and Mustache, who wasn't necessarily in the fight. They Cred got că the singurul surge care and mai they uită. got up right away. That's right. Well, listen, Te uiți? as things start to get ready here and we settle in, looks like we're going to have to gear up this battle bus one more good time, and it wouldn't Ce s-a be întâmplat? a fun event. Nu începuse We meciul. give you a little bit more airtime about some of our favorite players while we were at it. So give us a moment here. Take a look at the focus of our players. Jacob, Nu we știu. have ourselves Ce? still one Ce s-a more întâmplat? game left today. Nu știu, nu înțeleg. Take note, that victory royale there from Queasy Începuse meciul, dar după aia straight finals. s-a anulat, cred. VR. That is impressive. That means Queasy and VRs go together in finals like peanut butter and jelly, spaghetti and meatballs. They are a duo, so you better watch out, Vino. Not only that, Vino was talking about how NA East hasn't shown up. I was looking at that top 10. I saw 3 NA East teams on that top 10 leaderboard. But not only that, they are 3 contested NA East teams showing up. So there really has been some crazy performances and put-ups. But let's go to send on over to the analyst desk. Let's just continue with this thing. E crazy. Thank you guys so much. Sorry about that. We're making sure all of our players are on that battle bus and ready to go. We cannot miss anyone on this pivotal game here in game number 6. Stai că mă uit la tine pe live, că văd că e în urmă. Deci, Now, if you're just tuning in, arătase Battle Pass-ul. you've missed a lot, but hey, we're happy you're here now. And there's a lot to talk about. Starting with Queasy and Vino, these guys have been absolutely running the EU region as of late. And now, after winning that last game, 11 i-a scos, gen. S-a întâmplat ceva. To break the double-digit elim record at this tournament, right? Previously being 8 eliminations, but now 11 for this duo. I mean, they're playing very well. Mă pare Budica ai 12 like-uri acum. 13 acum, iar 13. Is this guy, right? We got 17 eliminations on the day today. That is the most. Dar de ce nu mi apare mie câți oameni sunt pe live? Nicăieri nu văd. Păi și de ce nu scrie? Oh, s-a trezit postez. What's up, my man? Așa, răule. Yeah, we've watched a lot of the moments, right? Where again, it's like Vino just says, "Oh, Queasy, you need me to go eliminate a threat? Yeah, man, I'm down. Like, let me just hop down there, get a bunch of refreshes, and bring all the stuff back, and then we're ready to go again." But I think Vino has actually shown quite a bit of, he's evolved as a player, right? When Vino first hit the scene, he was just this like aggressive player. He's like, I want to W key every single person in my face. But now he understands, like, okay, this may not be the moment, but when that moment arrives, I promise you I will be knocking on your wall. Look, not only having the strong mechanics, but also that strong mentality, it's what you need to be a top-tier professional player. But I want to see if any of these other duos are going to be able to contest the high ground as much as they have been doing, especially in day 2 with more time to adapt, right? We have duos like Alex and Bailey coming from OCE. I mean, at one point, I believe they had On Height in their name, right? Because of how much they like going for the high ground. So I'd like to see some more teams up there going for the clouds and seeing what they can really do. But we mentioned it, right? Vino, his progression of play. I think his overall playstyle has developed so much, but it's also he's got so much of a smarter player. Right? He used to have his name as Tundra IGL. Suntem aici de 4 ore jumate. In this duo, but he has the brain to take it on. Da. That's right. Another duo sitting here in your top 10. It's Thomas HD and it's Tripper and Thomas HD. For those of you that have not followed the EU scene, if there is a sniper in the game, you might as well just rename that sniper to Thomas HD Sniper. Not even trolling. And if there's a sniper in his hands, you'll find every single angle, even if it's a pixel on not the even screen, trolling. you're going to take max damage. And it shows. He has the most damage dealt out of any player here today. And if there were snipers in competitive currently, Ah, mă, Thomas HD, da, el e boss. but also the most elims La with those respect. headshot snipes would like to see him get. Yeah, it's interesting because, of course, Thomas HD is widely regarded as the best sniper. And we got a chance to talk to him. Me and Vivid, we were behind the scenes and we spoke to him. We were like,
Thomas, are you sad about the removal of Sniper? You think that it's bad, but he was like, no, I love it. I think it's great. So he's adapting his playstyle. Not only is he incredibly good with snipers, also when they're not in the game, it enables them to get so many more surge tags. Of course, you can overpeak. You don't have to worry about getting that 200 damage to the head because you can overpeak, and you can see it right now. They're getting the surge tags early on. They're getting the mid-game rotations perfectly on point, and they're playing the mid-ground layers as well. They just bounce off each other so well. And I'm curious to see what they're thinking about now, right? Being in that top 3 spot with just Queasy and Vino right above them, right? It's all about figuring out what they can do to overcome their opponents, right? The consistency they need tomorrow to get the trophy. What will they change? What can they do? Or maybe they'll just, you know, keep playing the same, hope they make less mistakes, and that's all they have to do. Yeah, I mean, we know Thomas HG is kind of one of those players that says, like, I have to be the best. And if I'm not the best, I will continue to grind until I am. Cristiane, uite-te qua. Who's just mechanically insane. I mean, we've watched him shut down Malibuca, right? When he's... Single. De că sună. Balloon strategy to try and get as much height in the late game. Tingle. Ai, un pic nu sau. Nu. Vinny, I'm trying to track him down. We see he's using the balloon, single balloon strategy to try and get as much height in the late game. Single balloon strategy? It's a back bling, bro! There's no strategy! To a balloon! Asta de când? De la World Cup? Sau gen calificări? 19. 2 martie. Încă era chapter 1. Da. So let's chat about these outfits. It was a gameplay thing. The thing is, I don't want to show off my skills yet. I want to wait for the duos. So I decided, let's let them think that I suck, and then I'm going to come real hard all over them. For sure, that's a lot of information. So anyway, moving on, strategies that you guys may have. You know, that's it. Mic drop right here. I think we might need to throw the mic at this point. I'm gonna come real hard. Ești tu la înapoi. Hai cu ultimul meci, mă, ce se întâmplă? Îi băgase meci, acum mai trag de timp. Uite, mă, un gal se uită la ASMR de ăsta. Vai de capul de zilele noastre. Why is this on Twitch? Like, genuinely. Actually softcore porn. Ce aud în casca dreaptă mai tare? Închide. Închide-mă, pe... Aud în casca stângă, rău. Actually kind of nice though. Just have that on my Fortnite's pen. A început, bă? Honestly, interesting enough, neither of Nu la Mongrel. these two teams going La at it off Fortnite. spawn. Slow and try to play this one out. Yeah, that's respect to them too. Hai, They first know game, the dai. position that each of them are in. You know what I mean? If you go ahead and take that fight and it doesn't go well for either one of you, that's kind of throwing away that game. So they want to split the loot and try to get more on their path to the center of the zone. But just like very many games before, we're going to have a little bit of a northern zone, which looks like it bodes well for Queasy and Vino yet again. Can you believe Smite and Larson are in third place being contested at the Grim Gables? What a way to play some Fortnite today for them. It looked like it was all over when you viewed the paper and you crunched the numbers, but they have really turned all that lemon into lemonade. Yeah, I believe they lost game number 1, but I think that was the game 1 jitters of an international stage. That's the right. first in-person Fortnite event in quite a long time. They shake those off, and they're rising to the occasion. NA East, best hope right now to close out day number 1 with a top spot. You can see Vico over towards Reality Tree. Lost Bride pretty early, and that was Retake and Novice who also land over here.
Hey, listen, I'm from the Bronx. I know all about being scrappy. Vigo and Moran are clawing their way out of the mud here, officially breaking back into top 20 with those 2 elims right there. That's a big point swing for them. It's going to mean all the difference. What's wild about these 2-day formats is anything can happen right now. We have seen teams just in this bubble area range jump all the way back up. You have to stay consistent. Larcenist might get defended off of their drop effectively. They're pushed out by Muzzin Looter. So that fight will continue. We jump on over to Savage and iDrop. Fucking on one. Not that 50-50 we saw before. This one's going to be a little bit prolonged, and I think that kind of sits a little bit better for iDrop and Mr. Savage, simply because iDrop knows this POI like the back of his hand. He knows exactly where to get the loot. He knows where a lot of the chests are. He knows every single thing, and he also knows any pathing in order to disengage in a lot of these fights, but it does look like the TSM duo, Epic Well, strikes first, taking down Scented. That's a big elimination right there, as well as Scented and Cold, one of the few NAE teams inside of that top 10, and for them to fall to the hands of Epic Whale just around the Tilted Towers is definitely not a part of the plan. Marine finds Falconer in the feed there, but Peterbot and Jamper looking to continue their battle here. We talked about these contested coastal battles, and now we get to see it unfold for the first time from the beginning. Going up against Jace and Basil. So this is going to be an interesting one, because sooner or later you cannot continue to go down. The chest is down there, and that's where Basil's at, and he's actually just trying to get out. He's trying to escape. You already know that he lost his teammate, trying to do wonders as a solo and finish off the day strong, because that's the thing. FNCS NA East Chapter 3 Season 3. After day 1, Commandment and Avery were in 9th place. Day number 2, they had the comeback for the Ages to take the top spot, as Peterbot takes the elimination, but flies high to the sky, just a little too high. The shots are coming in. He's finally able to land on his 2 feet and try to stabilize. That's what Peterbot is known for. On1 and Baka, though, fight back here. The last time they won their drop, they turned that into a monstrous endgame, and now they're clawing back in. Savage already down. iDrop. Can they do it? Baka in the mix here. Actually, Savage is on the run right now. Oh, he's going to be able to get out alive, but do On1 and Baka want to chase him? There's so many other teams in the mix as well, including Brazil's very own King and Ed, who where they're at in the leaderboard right now, they want to start getting aggressive. They want to take the game into their own hands. Ed and King here, trying to do something big. We haven't quite seen them put up the numbers on show yet. You can see right there, King attempts to hit some shots, but does fall slightly short. And now options in front of him. Does he go for the duo below? But no, instead he's going to go and hunt down the solo. This is by far the better play, but the reboot is starting to come out for Mr. Savage. Will he get iDrop in time? King arrives just there to maybe play spoiler. But again, this fight over towards Cloudy, it's those same 2 teams, while Malibuca and Mustache are always trying to find an angle so that way they can get the damage they need for Storm Surge and try to get out alive. And I think Ed even found Peppo somewhere, but no, they're actually chasing down Mr. Savage, and they're going to clean that one up. That is huge. And King get their first 2 eliminations onto Mr. Savage. Here in game number 6. Let's fucking go, Zandy. Huge deal for him right there. And lucky for us, we are hot on the replay. Take a look there, out the sky. Ed wastes no time. He says, King, you might have missed some shots before, but I got your back. That was a huge outside of the box play. They could have easily pushed Mr. Savage, got the elimination, and got 2 points. Done.